Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why. In City manager. you talk about extreme. Oh, da, baby! Bum! Suntem live! Seara de Cripto, episodul 66 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, alegerile SUA sunt aproape aici. Ce săptămână nebună urmează, în care miercuri, din punctul meu de vedere, între marți și miercuri, dar ce probabil vom merge spre miercuri pentru a afla noul președinte al Statelor Unite, Kamala Harris sau Donald Trump. E bine, Donald Trump a tot condus în partea asta de puls până acum. Ai avut Donald Trump în sus, Donald Trump în jos, 20% pe plus, 30% pe plus. În ultimele zile, ce să vezi, Kamala Harris a venit rachetă din spate și în unele zone este peste Trump în momentul ăsta. Nu, desigur, pe principala platformă de betting, unde încă rămâne Donald Trump în favorit, dar pe altele Kamala Harris vine din spate și vă ziceam destul de puternic că acele pool-uri nu sunt bune
bune din punctul meu de vedere și nu sunt accurate, adică nu ar trebui să ne uităm la ele din acea perspectivă, ci lucrurile sunt mult mai apropiate decât crezi și totul probabil se va decide pe statul Pennsylvania sau Pennsylvania, cum vrei să-i zici. Acolo probabil se va decide noul președinte al Statelor Unite, în care momentan Trump este favorit. Acum rămâne de văzut, surpriză s-au văzut de nenumărate ori în aceste alegeri prezidențiale. Încă rămân la ideea că Trump va câștiga, dar va fi foarte, foarte, foarte aproape și lucrurile se vor decide pe ultima 100 de metri, cel puțin așa cred. Și posibil să avem live, nu știu, marți dimineața, pe la 5, 4, la 6 dimineața, la 7, miercuri, habar n-am, rămâne de văzut. În momentul în care ne apropiem de final, să zicem așa, de numărarea voturilor, vom face un live special pentru a vedea cine este noul președinte. Nu numai asta se întâmplă săptămâna viitoare, avem joi desigur și FOMC-ul. Vine Jerome Powell și pentru prima dată din 4 ani va avea alt președinte. Oare vine Donald Trump? Oare Kamala Harris? Rămâne de văzut. Va avea un nou președinte, vedem ce zice și Donald Trump despre asta. Desigur va fi ăsta Jerome Powell despre asta, doar ce va fi întrebat, mai ales dacă vine Donald Trump, care a zis că se va băga ușor ca Gigi Becali, așa, se va băga ușor așa la echipă, nu? Adică la rata dobânzii de referință. Dar rămâne de văzut. Nu știu dacă sunteți fan Trump, dacă nu sunteți fan Trump, dacă sunteți fan Kamala sau ne fan Kamala, aici ținem lucrurile imparțial, nu avem afinitate politică, adică din punctul meu de vedere lucrurile într-un fel sau altul se vor desfășura cât de cât similar. Desigur cu Kamala Harris mai multă incertitudine pentru piețe, cu Donald Trump probabil mai multă certitudine, dar în ambele cazuri prevăd un dump, care după cum vedem acum luna asta noiembrie, despre care vom discuta imediat, sperăm să nu se mai miște aici ecranul, nu știu, se mișcă un pic, luna asta noiembrie, vedem ce se întâmplă pentru Bitcoin și cum e istoric și ne vom uita imediat. Să vedem istoric cum e performanța Bitcoin în luna noiembrie. Desigur ne vom uita istoric cum e performanța Bitcoin înainte cu câteva zile de alegerile SUA, dar și după, la un an distanță, deoarece probabilitatea este în favoarea taurilor grav la un an distanță de la alegerile prezidențiale, indiferent cine câștigă. Acum, alegerile astea sunt un pic ciudate, deoarece pentru prima dată în istorie ai avut un candidat Donald Trump care a venit foarte, foarte aproape de spațiul de criptomonede, ceea ce nu s-a mai întâmplat în trecut. De asta miza este mare. Miza nu este mare doar pentru cripto, miza este mare desigur și pentru Elon Musk, care a dat totul pentru Donald Trump. Îți dai seama, dacă Donald Trump nu va câștiga, cum vor arăta lucrurile, mai ales în primele luni. Nu vor arăta fenomenal, nici pentru piață, nici pentru Elon Musk, pentru nimeni în prima parte. Ulterior probabil lucrurile se vor regla, deoarece ce vor piețele? Vor stabilitate, nu incertitudine. Acum piețele au incertitudine, nu? Câteva zile înainte de alegeri nu știi cine este președinte și incertitudine și se numește de-risking sau hedging în mare parte. Că vorbim de Bitcoin, că vorbim de bursa americană și de toate celelalte, ok? Am văzut șomajul miercuri, vorbeam de el, dacă țineți minte, cu George Bucni și Andrei Brătucu, apoi am văzut șomajul vineri, v-am zis 4,1 a venit destul de bine din punctul meu de vedere, locurile de muncă destul de mici, undeva la 10.000 de locuri de muncă, așteptarea era 100.000, interesant, dar rezultăm și de ce s-a întâmplat asta, am văzut destul de pozitiv, deoarece asta ai vrut să vezi șomajul că rezistă peste zona aia de 4%, acolo vrem să fim, pentru ca Jerome Powell joi să vină să taie, cel mai probabil va tăia, cât 25 de puncte de bază, asta va ajuta sau nu va ajuta, vorbim imediat, ok? Imediat. Bitcoin, după cum vedeți, n-a făcut niciodată asta all-time high, a fost rejectat de la, nu știu, câțiva zeci de dolari de all-time high, pare că momentan undeva la 68.484, săptămâna nu arată grozav, cel puțin dacă ar închide în regiunea asta de aici, dar măcar ține 68.000. V-am pus o postare pe Twitter, eram undeva în aeroportul din Dubai și v-am pus o postare că 68.200, 68.004 ar fi destul de interesant ca Bitcoin măcar să mențină regiunea aia pentru a putea vedea ceva scântei, mai ales după alegerile prezidențiale. Bun, vă salut pe toți de pe chat, dacă vă place acest live, lăsați un comentariu aici pe chat și desigur like-ul de rigoare îl găsiți jos, butonul de like, vi-l arăt și vouă un pic mai târziu. Așa că lăsați comentarii pe chat, să curgă puternic, vorbim și despre CZ și ce s-a întâmplat la Binance Blockchain Week, dacă vă interesează, ca un preview nu mai este același CZ din punctul meu de vedere și nu o să mai fie niciodată același CZ, dar discutăm despre asta imediat, poate și asta a fost cauza pentru care Bitcoin a scăzut, nu? Bun, hai să vedem cine este pe chat, facem și un poll imediat, probabil o să facem unul cu Donald Trump sau Kamala Harris, dar îți dai seama că va ieși vreo 70% pentru Donald Trump, doar ce l-am mai făcut în trecut, dar vom face și unul cum se va desfășura luna noiembrie, ca un mic
mic preview pe stats, luna noiembrie destul de pozitive de obicei și dacă noiembrie închide pe verde și decembrie, probabilități foarte mari să închide și ea pe verde. Dar dacă noiembrie este roșie și decembrie are o probabilitate foarte, foarte mare să fie roșie. Okay? Și, vorbim imediat intrăm în toate aceste subiecte. Bun. Mi-a fost un dor de live-urile astea de duminică, sunt foarte frumoase, deoarece sunt la final de săptămână și putem vedea așa un vorbi ce s-a întâmplat până acum. Salut, hai că am intrat la fix ce stam cu Ionuț Adrian, la fix a intrat Adrian. Multiverse X era pe la $21, vorbim imediat și despre asta. Bună Daniel, bună Mihaela, bine a venit pe acest live. As always, zice Cristina, i-au închis gura lui CZ, asta a fost pactul. Păi da, îți dai seama, și tu ce ai fi ales în locul lui CZ? A? Sau o viață de asta de tortură sau o viață ok și familia ta ok și toate ok? Bun, mai departe, prezent, Liviu, capitanul este și el aici, deci Daniel stă în plovăr în casă, ține căldura oprită ca pe pensionarii, dar este frig în Olanda, nu ne permitem, este foarte, foarte scump. Este foarte, foarte scump. Nu îmi place să stau în plovăr, nu am probleme cu căldura. Daniel, back in business, zice Adrian Șerbărescu. Yes, sir, săptămână de focus, facem live-uri peste live-uri. Când rămâne de văzut, când ne apropiem de finalitatea pe președintele SUA, probabil vom face live. Așa că apăsați clopoțelul neapărat, deoarece live-ul va fi poate miercuri la 5 dimineața, la 6 dimineața, la 7 dimineața. Aproximez că undeva miercuri dimineața vom avea ceva claritate. Până în ora 10, acolo vom avea claritatea necesară. Marți se desfășoară, să zicem așa, votul, se numără cât de cât din voturi. Claritatea mare o să o ai pentru noi miercuri dimineața și pentru ei probabil marți seara, dacă e să o luăm așa. În acest multe ore distanță între Europa și SUA. Okay? Deci acolo o să avem cea mai mare claritate undeva miercuri dimineață. Deci miercuri dimineață e posibil să avem un live așa neașteptat. Așa că apăsați clopoțelul, intrați pe Discord, aveți Discordul jos, intrați și pe Telegram, una din astea două e suficient pentru că mereu postez când intru live acolo. Bun, facem 100x rege CryptoGunner, depinde ce deții. Se vor mai face desigur 100x-uri, dar din nou nu ăsta este targetul. Și clar că tu ai zis doar așa, nu cred că targetul personal al tău este să faci 100x, doar ce aici vorbim de păcănele și noi nu facem păcănele aici, ci facem investiții un pic mai așezate și mai pe termen lung, așa decât 100x. Salut, like, cum ar fi să candideze Șoșoacă în Republica Moldova? Da, nu știu ce face Șoșoacă, ce nu face, dar momentan nu prea mai poate să candideze pe nicăieri. În sfârșit pot și eu să urmăresc live-urile, vin alegerile și în România, domnilor și doamnelor și domnișoarelor, vin alegerile în România, cred că pe 24 noiembrie este primul tur în care avem de ales din nou între răul cel mai mic sau răul cel mai mare sau răul cel mai median, că așa e pe la noi pe aici, așa au și ăștia din SUA de ales între răul cel mai mic și mai bla. Și ziceam eu pe Twitter, bă, de ce nu avem și noi o rubrică în care să scriem marții, știi, că na, acum eu sincer să fiu, în ce văd, bă, n-am prea cu cine, adică din ăștia așa mari, bă, n-am cu cine să votez, adică nu prea am, o să mă duc la vot cel mai probabil, o să votez aici în Olanda, cel mai probabil, dar din nou cu cine, știi, și să avem și noi o rubrică acolo, bă, cu alții, știi, și dacă la alții face 20, 30, 40%, să repetăm alegerile, nu? Ar fi frumos, asta mi s-ar părea democrația reală, deoarece eu cred real că dacă pe buletinul de vot ar fi alții în momentul de față, o mare majoritate a oamenilor s-ar duce și ar vota alții, s-ar duce pe ăștia, bom, alții. Acum vin unii și zic, păi hai să ne anulăm votul. Anularea votului nu te ajută cu absolut nimic, decât poate cine știe cineva să-ți ia votul să-l ducă în diferite zone să voteze în locul tău, să zicem așa. Dar în rest nu te ajută cu nimic, doar ce alții vor decide pentru tine soarta alegerilor, dacă nu decizi tu. De asta, într-o democrație reală, ar trebui să ai și pe buletinul de vot. Eu nu știu cum până acum n-au fost petiții de genul ăsta în care să ai pe buletinul de vot, bă, alții. Că e 50%, că e 40%, astea rămâne de văzut. Bă, dacă se strânge pragul ăla de oameni care nu vor ăștia care erau pe buletinul de vot, să nu mai aibă dreptul să mai candideze în următorii 6 ani, 7 ani, 8 ani, habar n-am, și să vină toate alții care sunt capabili și așa, dai toată caracatița la o parte, deoarece îți dai seama, își fac ăștia planul să după la televizor, dau milioane de euro, tot din banii noștri, îți dai seama, fac campaniile astea electorale și tot. Dau pe la, nu știu, influencer, dau pe la whatever, pentru un candidat. Îți dai seama ce s-ar întâmpla dacă s-ar strânge oamenii și ar vota 40% că vor pe alții și ar da banii de pomană. S-ar și distruge mitul ăsta că se dă întotdeauna numai bani
La televiziune este un mit și este un adevăr, asta e destul de clar. Și atunci și politicienii vor fi mai altfel, își vor face un plan mai bun și alte chestii. A? Ar fi bună treaba asta să fie implementată, ok? Mulți ar zice că, domnule, se repetă alegerile de 11.000 de ori și să plătește. Bă, la cât am plătit noi? La cât am plătit noi la diferite chestii în viața asta? Zic, noi cotizăm la stat. Bă, pe asta aș cotiza-o cu drag. Cu drag aș cotiza în plus ca să repete alegerile în caz că se strânge acel prag de 20, 30, 40%. Depinde foarte, foarte mult. La câte taxe am plătit noi până acum, asta nu cred că ar fi o problemă, nu? Zic, domnilor, pentru democrație cred că ar fi foarte, foarte bună. Bună, mai departe, salutare tuturor. Dacă se anulează 200 de cap de voturi, se repetă alegerile. Cred că Călin, da, așa este în Constituție. Nu mai știu dacă era așa. 200.000, nu mai țin minte pragul, dar ar fi normal să ai și această oportunitate să votezi, bă, cu alții. Eu vreau cu alții, pe ăștia n-am încredere niciunul dintre ei că n-au niciun plan real, adică zero barat, din ce am văzut eu, din ce m-am uitat, zero, nici n-ai cu cine, n-ai. Bun, John are ceva cunoștințe de lumea cripto. Da, are, dar în România, să știi că dacă vii pro-cripto în România îți faci și mai rău decât ți-ai face, că România nu este SUA, știi? Adică încă nu. Probabil va fi în 4 ani, habar n-am, sau 6 ani, dar momentan, dacă tu vii pro-cripto, toți ăștia zic, scammerul ăsta, nesimțitul ăsta, asta cu criptomonede. Asta în România n-ai cum, deoarece în SUA ai avut cerere din partea populației. În România nu există așa ceva, mai rău îți face. Deci dacă vii pro-cripto în România, mai rău îți face în momentul de față. Bun, mai departe. Eu aș merge pe Joan, ar fi singurul care are ceva de... Joan a mai fost aceeași apă încălzită, același lucru, nu știu, adică nu mă convinge pe mine personal, sincer să zic, niciunul nu mă convinge. Bun, degeaba se repete dacă sunt aceiași, pe asta am și zis că nu mai au voie să candideze. Deci odată ce ești pe buletinul ăla de vot în care se repetă alegerile, populația a zis, bă, nu vrem pe niciunul, păi ce mai cauți să mai candideze a doua oară? Mai voie. Mai voie în 4 ani sau în 6 ani sau în 8 ani, rămâne de văzut. Nu te-ai gândit niciodată să intri în politică, cred că ai face lucruri bune. Am mai discutat despre asta, șanse foarte, foarte mici să intru în politică vreodată. Șanse foarte, foarte mici. Nu zero, dar extrem de mici. Bun. Noroc că l-avem pe Iancu Buda și ne învață economie. Îmi consider că este cea mai probabil ca persoană de drept de vot să transmită un mesaj anulând votul decât să așteptăm că cineva să opună o rubrică specială pe buletinul de vot. Da, din punctul meu de vedere ar trebui să ceri o rubrică specială decât să te duci să-ți anulezi votul. Ai face mult mai lucruri bune, ai da un semnal mult mai bun decât să-ți anulezi votul. Că așa nu contează, ok, sau anula nu știu câte voturi, ok, no one cares, așa. Ideea e că dacă se votează acolo 30%, bă, e acolo o idee, adică e un semnal, să dă un semnal puternic că ăștia nu ar trebui să mai candideze vreodată în viața lor la o funcție publică, ok? Bun. Mai departe, dacă și tu ești negativ, atunci suntem bine. Hai, Daniele, lasă cu politica, că toți avem păreri subiectul ăsta și nu ajungem nicăieri. Corect, așa este, politica va rămâne un subiect destul de greu, deoarece până când nu se schimbă anumite lucruri în sistemul de vot, în cum se votează, în chestiile pe care le ai pe buletinul de vot, toate chestiile astea, până când nu se schimbă tot mecanismul de vot din spate, cu televiziunile, cu hai să dăm un ulei, cu hai să dăm un făină, hai să dăm asta, până când nu se schimbă cum se strâng banii pentru alegeri și cine poate să candideze pe listele alea, nu se va schimba mare lucru oricum, ok? Asta este problema, deoarece întotdeauna îți va fi băgat unul sau altul, care tu trebuie să alegi răul cel mai mic de fiecare dată. Până când se vor schimba astea, nu cred că avem vreo șansă la o democrație, să zicem, mai reală. Acum este, dar e un pic mai nereală din punctul meu de vedere. Bun, trebuie să vorbim și de politică, că alții ne afectează piața Bruxelles și cripto, afectează tot politica. Fie că vorbim, de exemplu, mulți zic să nu mai vorbim de alegerile din SUA, că nu ne interesează. Bă, păi ne-ar interesa. Dacă, nu știu, ar veni Kamala și nu s-ar înțelege cu Putin și nu s-ar înțelege cu ăla, nu cu ăla, și-ar da un război mai mare, nasol, la fel și la Trump. Dacă cumva Trump o ia pe cărări, care are 80 și ceva de ani, acum care face 80, dacă o ia pe cărări, să zicem așa, și intrăm într-un război mondial, cum e? Nu te afectează? Eu zic că te afectează și ar trebui să știi ce se întâmplă și acolo. La fel și în România, că ajunge ăla, bă, trebuie să te intereseze cine este la conducere acolo, nu? E de interes, aș zice, nu? Că vorbim de viața ta personală, că vorbim de viața tuturor, că vorbim de investiții,
constituții, că vorbim de orice altceva, trebuie să te intereseze treaba asta. Și ce vreau să vă zic, eu nu o să vă zic cu cine să votați niciodată, ok? Asta ca să fie destul de clar, este o decizie personală. Personală și aici am pus punct. Nu o să vă zic eu, bă, votați cu ăla, bă, votați cu ăla, bă, votați cu ăla. Nu. Ce pot să vă zic, înainte să votați cu oricine, bă, vedeți, are plan, care este ideea și ce a făcut în trecut și ce vrea să facă în viitor. Asta 4 chestii. Și dacă vă place după ce analizați, măcar o oră, că trebuie să stați, o oră să analizați chestia, ai pe ăsta. După ce analizați și zice, bă, tema asta îmi place și eu rezonez cu el, votează-l pe ratat. Adică cam asta. Nu o să vă zic eu să votați cu ăla, că n-am de ce. Fiecare trebuie să-și facă analiza și să voteze în cunoștință de cauză, nu după ce plan are candidatul respectiv, ce idei are, ce educație are, toate astea la un loc ca să poți să votezi ceva. Bun. Salutare la toată lumea, zice Ion, salutare, nu o să facă nimeni nimic. Ce nu vrea să voteze cu ăștia, să scrie alții, să pună ștampila acolo, eu așa am să fac. Da, dar nu o să te ajute cu mare lucru, că o să ți se anuleze votul. Eu vorbeam de o chestie în care, bă, să fie legală, știi, bă, eu vreau să votez cu alții și dacă ei alții strâng un bare, cumva ceilalți care au candidat până acum să mai poată să candideze, că nu vrea nimeni să voteze cu ei, știi? Bun, și da, eu aș fi de acord să dau o parte din taxele alea, care oricum taxele alea se duc în vânt, multe dintre ele, să le dau pentru noi alegeri, nu e niciun fel de problemă, am dat noi la taxe în vânt, hai să le dăm și acolo, zic, că poate alea ar conta cumva. Bun, votez cu Satoshi, poate câștigă membership astăzi, salutare comentate frumoase, ce Petrișor văd aici, salutare, iar noul președinte în România să nu bage în război. Bun, hai să o luăm așa, noiembrie. Ok? Cum se va termina în noiembrie? Ideea mea este că pare că începem similar ca anul precedent. Dacă vorbim de august, dacă vorbim de septembrie, dacă vorbim de octombrie, cam același feeling. Adică la începutul lunii pare că din nou avem corecție. Pare că cineva e acolo și apasă butonul, început de lună, bam corecție și apoi ne revenim fenomenal. Acum, știți foarte bine că octombrie, v-am zis că ulterior se va termina bullish. S-a terminat bullish. Ideea mea de bază era că vom face un all-time high în octombrie. N-am fost departe, am fost la câțiva dolari, dar nu s-a întâmplat, adică nu s-a întâmplat. Ideea mea era, da, all-time high în octombrie și apoi o continuare în noiembrie după o volatilitate negativă la început de noiembrie. Dacă mai țineți minte ideea cu all-time high în octombrie și noiembrie volatilitate candele de 10.000 sus, jos și chestii de genul ăsta și imediat mai discutăm și cum arată acum, având în vedere că n-am urcat prea mult peste all-time high, adică n-am urcat la 80.000 și acum mergem un pic în lateral și chiar în jos, deoarece suntem la 68.3, cu toate că suntem bine în continuare, având în vedere că eram la 60.000 doar cu câteva săptămâni, 68.000, bă, nu e atât de rău pentru BTC. Ok, bun. Octombrie s-a încheiat verde. Nu atât de verde poate cât ne așteptam, bă, dar a fost verde. Acum, hai să vedem. Facem aici un pull rapid și punem așa pentru noiembrie. Cum crezi că se va termina? Și imediat o să dau și eu o părere pe treaba asta ca de fiecare dată, nu dacă scade crește, ci o să fie o părere destul de clară. Bă, verde sau roșu, nu cum am zis-o de fiecare dată. Bun, hai să mergem aici, start pull și facem așa, luna noiembrie pentru BTC, ca să înțeleagă, luna noiembrie, imediat, luna noiembrie pentru BTC, cum se închide, roșu sau verde. Bam, și uite, vă arăt aici frumos. Ia uzi că am făcut pull-ul, uite așa. Și vedem aici asta, da? Deci la noiembrie, start vot. Cum o vedeți voi, ok? Cum vedeți voi aici? O să încheiem acest pull la un moment dat și o să mai facem unul cu Trump și Kamala, dar cred că e destul de clar că majoritatea vor zice Trump, cu toate că v-am zis că o să fie destul de strâns, adică mulți erau, gata, câștigă Trump, zic, răbdare, că acum au venit toate vedetele, ați văzut? Bă, ce nu suport eu sunt vedetele astea, sunt mai multe chestii, fie că ele vin pro-Biden sau acum Kamala, fie că vin pro-Trump, bă, nu le suport, ok? De pe unde erau ele pe acolo, cu influența lor aia, bă, și vor să zică omului că ei știu mai bine, mă, un cântăreț știe mai bine, îți dai seama, s-a stat el acolo, l-a stat analizat ieri, politica, 11.000 de ani, știe el mai bine ca tine ce să voteze, știi? Și vine și zice, votați pe Kamala Harris sau votați pe Donald Trump. Să seama că s-a încasat acolo o groază de bani și pe urmă vin și ei să-ți dai seama, să influențeze omul, domnule, să voteze cum nu știu.
Și am văzut multe vedete acum care au venit multe pro Kamala, care le-au ținut pe ultima 100 de metri, știi cum e? E ca la cripto, trebuie să dăm pe ultima 100, trebuie să dăm toate bombele posibile ca să crească prețul. Așa și aici, trebuie să dăm toate vedetele astea, să le ținem strânse, până în momentul ăla când acolo aproape de alegeri să vină, nu știu, ăla, Eminem, am văzut acum că venise, nu știu cu ce l-au la mână pe Eminem, dar a venit Eminem să zică că votează cu Kamala, îți dai seama, nu de dragul sufletului și a inimii lui Eminem a urcat pe scenă, nu? Lângă Barack Obama sau altele, Cardi B sau toate astea, ok? Bă, deci e incredibil că oamenii pun botul ăla să zice, da, Cardi B, da, Eminem, da, dacă a zis el, mergem și votăm, domnule, cola. Bă, nimeni nu o să poată să vă spună vreodată voi cu cine să votați și ar trebui să le dați ăștia două palme. Dacă vine și unul și tu votează cu ăla, că nu știu ce, ia pleacă mă tu de aici, că știu mai bine cu cine să votezi, nu-mi zice tu mie, știi cu cine să votezi. Că nu mă influențezi așa ușor, dar vezi că se pierde acum, oamenii încep să se trezească, de asta zic că nu o să mai meargă mult treaba asta, oameni, din ce văd eu și în online, poate mai merge câțiva ani pe aici pe acolo, dar ulterior nu o să mai meargă, doar ce oamenii să trezeze, zice, uite mă, influențarea asta și o să o ia la 2 pe 10, păi ce faci mă tu acum? Nici măcar n-ai zis că ai luat bani, nici măcar n-ai zis că de ce să votăm cu ăla, vii așa și hai să votăm cu ăla, că așa ne place nouă. Zi bă că ai luat bani, televiziunile, zi bă că ai luat nu știu la ce partid, zi asta de ce să nu se reglementează? A? De ce nu se reglementează asta? De ce nimeni nu pățește nimic? Bă, trebuie reglementat, cetățeanul trebuie să știe când tu vorbești, când primești cea-cing de la un anumit candidat, nu? E normal. Bun, J-Lo, Beyoncé, exact. Cum și pe Trump, îți dai seama, și cu Trump au venit, câțiva din wrestling am văzut că erau cu Trump și altele, bun. Bun, un live corect făcut să ne ținem pe picioare, rămânem pe picioare, rămânem prezenți aici. Vă arăt și istoria, poate asta o să vă ajute ceva, vă arăt istoria pentru Bitcoin după alegeri, care, ca un preview așa, este o istorie pozitivă în favoarea taurilor. Acum, îți dai seama că sunt multe în joc față de ciclurile precedente, care în ciclurile precedente n-ai avut un candidat să vină să zică pro-cripto și tot spațiul cripto să pună în spatele acelui candidat. N-ai avut. Dacă ăla nu câștigă, îți dai seama că nu o să fie atât de ușor, dar dacă ăla câștigă o să fie destul de decent, mai ales pentru proiectele de utility, alea uitate de lume, gen Polkadot, Cardano, nu știu, toate astea care n-au mișcat deloc. Vă aveți de ce n-au mișcat? Pentru că Gary acolo își dă cu ciocanul. Ai văzut, acum a venit pe AMX să dea cu ciocanul. A zis, bă, cui mai trimitem notificare de top wells? Lui AMX, tată, lui Immutable, că nu știu ce au făcut, ne-am dat noi seama, cu 15.000 de ani că au făcut ceva, bam, cu ciocanul a venit Gary și a zis Immutable X. Asta că nimeni nu mai mișcă și nimeni nu mai poate să facă nimic și nu mai vrea să investească în proiectele alea, pentru că n-ai o certitudine din punct de vedere legală, nu? Acolo, doar ce Gary nu o creează, adică nu se duce la Senat să zică, hai să facem și noi niște legi pentru criptomonedele astea. Deci, nasol, nu din punctul ăsta de vedere, dacă ar câștiga Kamala, dacă ar câștiga în Trump, îți dai seama, l-ar da afară pe ăsta, pe clovnul ăsta și ar zice, papa, la revedere, domnule Gary, hai să facem și noi o reglementare clară pentru aceste criptomonede și odată ce vor fi o reglementare clară, veți vedea și lichiditatea că se întoarce acolo, în proiectele de utility. De ce intră meme coinuri? Păi acolo nu știe nimeni nimic, e Wild West, știi, adică cine a fondat proiectul, cine e ăla, de unde vine lichiditatea, vezi, FBI a venit și a făcut niște conturi de-astea, și a făcut niște meme coinuri sau monede ca să poată să-i prindă pe aia, știi, care manipulau piețele respective, de asta toată lichiditatea este meme coinuri, doar ce e mai ușor, bă, de ce să ne batem noi capul cu astea care Gary acolo și stă cu lupa pe ele, mai bine hai pe meme coinuri, că aici nu stă nimeni cu lupa, e Wild West, nu-i pasă nimănui, nu? Bun, mă mir cum ai intrat tu la 30 fix, n-am primit notificare din păcate. Da, YouTube-ul nu prea mai dă, de asta e foarte, foarte important să fii și pe Discord, și pe Twitter, și pe Instagram și pe toate astea, deoarece le vedeți și puteți căuta Daniel Niță și puteți găsi acest live. Bun, Cardano la 0 zice aici cineva, a spus că Cardano acum vine spre partea asta de Bitcoin Layer 2, adică vrea să fie un Bitcoin Layer 2, similar ce a vrut să facă și desigur și Multiverse X. AMX totuși, îmi cer scuze, AMX totuși cel mai puternic proiect de gaming, da, păi pe ăla l-au ales, Bitcoin merge la 0, așa este, merge la 0 din 2011, de când au început astea cu Bitcoin merge la 0, până acum n-a mers la 0, aia care au zis că merge la 0 n-au venit să-și ceară scuze că nu s-a dus nici acum la 0 și nu o să-și ceară scuze niciodată, îți dai seama că nimănui nu-i pasă când Bitcoin crește. Există o teorie confirm că performanța pieței bursiere înainte de alegeri poate influența rezultatul acestora, dacă piața este pe creștere, partidul
aflat la putere? Da, știu, nu am mai vorbit despre asta. Din punctul ăsta de vedere, Kamala, adică democrația, au cele mai mari șanse în momentul de față să-și păstreze poziția, dar având în vedere toată tevatura asta, că a fost Biden, că a fost Kamala, mai își pierde un pic din ritm. Adică dacă rămânea Biden, puteai să zici, da, bă, poate da, așa vine Kamala, Biden, Kamala, nu știu, adică e o incertitudine globală, trebuie să faci din nou ceva campanie electorală pentru Kamala. Ai văzut că n-au avut timp să facă niciun fel de campanie, mai nimic. Deci a fost și partea asta, dar da, istoria îți spune că dacă faci război mandatul tău, ceea ce Biden a făcut, s-a băgat în războaie, în războaie și Trump a fost singurul care n-a avut război pe mandatul lui. Apropo, cu toate că toți ziceau, gata, vine al 15-lea război mondial, cu Trump n-a venit. Vedem, poate în al doilea mandat se întâmplă ceva, dar și asta cu piețele, da, este adevărat. Dacă piețele nu crașează, cu toate că ai avut în august un mic fenomen acolo, dar imediat ai văzut că și-au revenit, cel care este la putere a trebuit să-și păstreze, să zicem așa, mandatul. Acum, nu e mereu la fel, știi cum e, istoria rimează, dar nu e neapărat la fel mereu, sunt și alți factori pe care trebuie să iei în calcul. Având în vedere că Trump a fost aproape omorât de 3 ori, adică pe asta n-ai mai văzut-o în celelalte cicluri prezidențial, cel puțin din 2000, adică n-ai mai văzut așa ceva. Trump a fost aproape omorât de 3 ori, a scăpat, a luat pumnul, a zis salvați, nu știu ce, America, bla bla. Deci astea tot la imaginea lui contează. Deci acum pare că sunt un pic atipice aceste alegeri și nu știu dacă trebuie să ne orientăm neapărat acum pe bursă, deoarece s-au mai întâmplat chestii care nu țin neapărat de spațiu financiar. Bun, cum a fost la Binance Blockchain Week? Cum te-ai simțit? Bine, da, adică eu am mai fost la Binance Blockchain Week, mulți s-au așteptat nu să fie panel-uri, dar nu știu care, nu sunt. La aceste conferințe de obicei, Binance Blockchain Week, sunt doar 2-3 panel-uri interesante, restul nu prea, știi? Adică deoarece este focusat, este concentrat pe ecosistemul Binance, nu? Pe BNB Chain, pe toate astea. Deci nu o să vezi ceva mare din afară, cu toate că mai vin câțiva care mai vorbesc acolo, dar nu. E mai mult de networking, e mai mult de vorbă, e de asta, adică nu neapărat să stai pe un scaun să te uiți la cine vorbește acolo. A venit și CZ, desigur, în final, care nu trebuia să fie, a fost așa ad hoc venirea lui CZ pe scenă, a avut un interviu cu cei de la Altcoin Daily, le-a postat și George Bucnici cu Andrei Brătucu, îl puteți vedea, nu mi se pare nimic, adică nimic care ar trebui să fie luat din interviul ăla decât faptul că nu mai este același CZ, nu mai va fi același CZ și cel mai probabil va rămâne partea de educational CZ și va rămâne un OG, pentru spațiul de cripto, forever and ever, adică fără CZ acest spațiu ar fost foarte, foarte jos și fără Binance ar fost foarte, foarte jos, dar în rest el nu se va mai întoarce, azi destul de clar, chiar dacă ar putea să fie CEO și nu cred că interzice mare lucru acum să fie, dar având în vedere că ăștia stau cu lupa pe el, nu o să fie, chiar dacă ar putea să fie, azi că nu se întoarce să mai fie CEO la Binance, va rămâne founder și cam atât, el nici nu poate să vorbească în momentul de față despre Binance. Povestea din pușcărie că i-au zis cei de acolo, gardienii, ce să cumpere, ce criptomonede să cumpere, că nu știe, stai seama că n-avea ce să le zic. A ajutat pe mulți de acolo care aveau anumite procese pe rol, care erau de mulți ani, nu știu, unul era de 15 ani la pârnaie pentru că l-au prins cu 3 grame de iarbă, acum nu știu cât timp, când era foarte, foarte ilegală și acum, având în vedere că e ilegală, ăla încă stă la pârnaie, știi, adică. Și a zis că l-a ajutat, dar în rest nu prea ai ce, adică nu prea ai ce, destul de clar că l-au făcut să tacă și da, dă seama că se întâmplă, adică el probabil este unul dintre cel mai bogați, dacă nu cel mai bogat om de pe planetă, că nu știi câți bani are CZ, ești doar așa pe hârtie ce pe în conturi, dar nu știi ce pe în conturile de cripto, adică asta nu clar. Eu, din punctul meu de vedere și v-am mai zis și în trecut, e printre cei mai bogați oameni de pe planetă. Aici, lăsând la o parte toate aceste familii de tradiție și toate caracatița asta de putere care e în jurul fiecărui business mare și alte chestii, așa ca și om, el ar putea fi printre cei mai bogați. Și dacă tu ești cel mai bogat, dați seama de ce să spui familia în pericol, de ce să spui viața în pericol, de ce să spui libertatea în pericol, când, ai făcut ce ai făcut, cât ai putut, acum dai înapoi și lași pe altcineva să conducă. Acel cineva este noul CEO cu care am și poză Teng pe Twitter. Pe CZ nu l-am prins, deoarece CZ fiind un OG, erau 700 de persoane care vreau să facă, trebuia să-l prins la colț undeva, nici măcar la parturile private nu l-am prins pe CZ la o poză, poate altădată, dar nu e neapărat scopul vieții mele, știi, să prind pe cineva neapărat la o poză, dacă e să fie acolo perfect, dar nu fac un mare efort, știi, adică la urma urmei e și eu o persoană și încerc să respect
pe cât mai mult persoana respectivă și faptul că și persoana aia are o viață privată, nu? Și nu trebuie să stea să facă poză cu toată lumea. Declarațiile lui CZ au scăzut Bitcoinul, da, poate mult s-au așteptat că CZ revine, că nu știu ce, nu, cel mai probabil nu și nu și nu. Nu este Trump, o să vedeți, zice Vlad George. Vlad George, v-am zis eu că nu este Trump și când vine și este Trump președinte, nu mai zice nimic. Se poate orice, adică sunt alegeri, știi, adică se poate să iasă și Kamala, poate să iasă și Trump. Acum Trump are un mic edge în momentul de față, dar rămâne de văzut la vot ce se va întâmpla. Dacă nu iese Trump, îți dai seama că din nou va fi o încercare de răscoală, cel mai probabil. Îți dai seama cum va arăta Twitter-ul, va fi RIP, mormânt va fi pe Twitter, adică pe X, deoarece X-ul este în proporție de 80% pro Donald Trump, deoarece este acolo Elon Musk, care Elon Musk a făcut campanie electorală pentru Donald Trump și a pus tot pe masă pentru Trump. Vedem acum ce se întâmplă. Dacă cumva ar pierde Trump, ar fi, desigur, ar fi o zi neagră pentru ei și probabil din nou ar fi niște răscoale interne, deoarece nu o să zică Trump că a pierdut alegerile, o să zică că l-au furat din nou, nu? Adică nu o să zică, bă, am pierdut eu alegerile. Nu, domnule, m-au furat ăștia și îți dai seama că o să iasă din nou probleme. Vă zic de acum, dacă el, am câteva teorii, dacă el pierde în primă fază, nu vor mai încerca să-l omoare, ok, pe ăsta dacă pierde, dar vor încerca să-l bage la pârnaie și probabil îl vor băga la pârnaie. Alex aici, membru de 2 luni, a zis Moon baby, vine și partea de Moon, aveți răbdare, trai stele și vine și Moon-ul în câteva săptămâni, poate luni, rămâne de văzut. Dar am teoria asta, că dacă nu câștigă, îl vor mai lăsa în pace, cât de cât dacă se va potoli un pic, nu cred că va mai candida vreodată, dacă pierde data asta. Dacă nu pierde, e posibil să nu-și ducă mandatul la final, eu așa cred, și de acolo posibil să înceapă niște chestii nasoale. Nu știu dacă își va duce la final mandatul, fie va muri dintr-o moarte asta ciudată, fie ar putea fi omorât în timpul mandatului, să devină prim-ministru președinte. Rămâne de văzut. Nu-l văd terminând mandatul de 4 ani, sincer, adică eu nu-l văd, dar vedem ce se întâmplă după ce, eu asta văd că o să câștige și văd că nu o să-și termine mandatul, adică nu știu, în ultimul an sau în ultimii 2 ani posibil să se întâmple chestii acolo. Bun, mai departe, eu pot să pariez că America va avea președinte. Foarte bine, Daniel, exact, va avea, cel mai probabil, da. Cel mai probabil da. Păi în Simpson a fost Lisa președinte, deci iese Kamala și o să apare meme că iar a avut Simpson dreptate. Da, în 2000 a fost episodul ăla în care Simpsons au făcut video cu Kamala, între ghilimele. Era o femeie care devenise președinte și preluase mandatul de la Trump. Trump care și el candidase în 2000 atunci și de acolo ideea celor de la Simpsons să-l zică că vine de la Trump, știi? Asta. Acum rămâne de văzut dacă așa e. Ați văzut că asta a încercat să îmbrace ca în Simpsons, în aceleași culori, numai ca să dea la public, dar nu e neapărat ceva acolo. Urmează rally pe Dogecoin 50 și Dogecoin, când începe Dogecoin-ul să urce, e bine, deoarece ai un preview care putea veni un fel de altcoin season, pe care probabil mulți acum nu-l mai cred, în vedere faptul că în 3 ani nu prea au fost performanțe pe criptomonede alternative, în afară de câteva care au performat cât de cât decent. Câteva, dar majoritar, n-au avut performanțe notabile în ultimii 3 ani, cum n-au avut performanțe notabile nici în ciclurile precedente, când ai avut bear market și când Bitcoin de-abia și revenea să meargă spre all-time high. Avem nevoie de Bitcoin peste all-time high, fie că îți place, fie că nu-ți place, că dominanța poate un pic mai sus, dar după ce se întâmplă asta, probabil o să vezi și mare parte din lichiditate că se va întoarce și spre spațiul de altcoin. Vrei să vezi claritate legală, legislativă în ceea ce privește monedele alternative pentru a putea veni lichiditatea înapoi. Și când se va întâmpla, lichiditatea va veni foarte, foarte puternic și pentru ele. Bun, mai departe, like, zice aici Ion Țiriac, dacă nici pe Ion Țiriac nu-l ascultați, și ce pot să vă mai fac, adică dacă nici pe Ion Țiriac aici pe chat cu like-ul. Baba Vanga zice Paul Smagdas, nu, este doar o teorie, adică nu înseamnă că dacă am zis eu se va întâmpla și aici mă referam la faptul că Trump nu-și va termina mandatul, dar așa o văd momentan. Dacă o să rămână la alegerile Senatului, cine crezi că o să câștige? Dacă o să rămână la alegerea Senatului, cine crezi? Nu cred că o să rămână la alegerea Senatului, asta se întâmplă destul de rar, foarte rar, spre infin, nu o să ajung acolo. La alegerea Senatului, probabil Kamala. Bun, mai departe, mai lăsați comentarii, că acum ne uităm, vă arăt și cum arată Bitcoin 68.4, luptă aici,
luptă Bitcoinul la final de săptămână. Săptămâna asta nu arată grozav pe închidere, deoarece arată așa, măcar e verde totuși, nu? Asta e important, închiderea asta de săptămână să nu fie sub 68.000. Foarte important, în săptămâna asta care mai sunt undeva 5 ore și 46 de minute, vedem aici, să nu fie sub zona de 68.000. Ar fi frumos să împingă peste 69, ar fi frumos să închide peste săptămânile astea două de aici precedente. Ar fi foarte, foarte bine pentru BTC, dar nu cred că o să aibă puterea asta. Nu uităm și pe CME să vedem unde a închis, dar n-arată bine. Arată ceva similar cu un week-ul ăsta de aici, cu toate că ăsta a fost un pic mai aprins. Dar știți teoria mea? Teoria era că facem măcar un 80.000 și de-abia apoi de aici ne întoarcem în zona asta de jos cu un week în range-ul ăsta. Pare că week-ul a venit mai devreme și asta are o probabilitate destul de mică să se mai întâmple acum. Asta nu înseamnă gen înainte de alegeri. Adică înainte de alegeri să mai întâmple 75.000, 80.000. Nu e improbabil să vezi mâine, poi mâine volatilitate mare, având în vedere că n-ai văzut-o, dar teoria îți spunea că ai fi vrut înainte, deoarece după alegeri așteptam o corecție, ok? Asta era teoria. Week-uri de genul ăsta n-am mai văzut de aici, când Bitcoin se tranzacționa undeva în 40.000, 40 până în regiunea de 48. Aici ai văzut acest week, apoi a avut corecția asta în zona de 38, dacă nu mă înșel, aici erai înainte de zona de aprobare de ETF sau chiar la ETF cel mai probabil, la aprobarea de ETF, da, asta a fost aprobarea de ETF aici, ai avut un week în direcția opusă după și de-abia apoi ai avut mutarea. Rămân la ideea pe Bitcoin că mutarea în sus va veni și imediat analizăm post-alegeri ce se întâmplă de obicei cu BTC. În următoarele live-uri vom analiza și din perspectiva dobânzii de referință, adică cum era dobânda de referință în 2012, cum era în 2016 și cum era în 2020, cum era și acum. Desigur, acum vom lua ultimele 3 alegeri, plecând din 2012 până în 2020, ca să vedem ce se întâmplă de obicei cu Bitcoin după aceste alegeri. Și ca preview este de bine de cele mai multe ori. Asta nu înseamnă că trebuie să te culci pe ureche, că domnule, dacă s-a întâmplat în ultimele 3, se întâmplă la fel și de data aceasta, dar probabilitatea este în favoarea taurilor în continuare, având în vedere faptul că acum mai și un ETF și încă n-ai văzut raliul instituțional. Nu l-ai văzut, este acumularea dinaintea raliului instituțional, ce puțin așa o văd eu aici pentru BTC. Și pentru altcoin-uri, ca să vă faceți speranțe pentru un altcoin, trebuie să vezi Bitcoin 80, 90, 100 de mii, ca să poți să ai o speranță reală că vine și acel altcoin season, vine și ETH din spate, face și el all-time high și apoi și altcoin-urile vor performa foarte, foarte bine. Bun, văd aici un super chat, imediat mă uit să văd. Bun, de la Daniel San aici. Daniel Niță, eu lucrez de 20 de ani în finanțe. CZ, după cum zici tu, a făcut multe pentru cripto, dar sunt probe clare. Da, sunt probe clare, dar știi, a și zis o chestie care este adevărată și o am zis-o și eu, dacă mai ții minte, imediat din ce CZ a fost arestat atunci și a fost dus la închisoare, că el este singurul om din istoria Statelor Unite care a fost arestat pentru așa ceva. Asta n-a spus-o nimeni, am spus-o eu atunci, deoarece multe bănci mari din SUA au făcut ceva similar ce a făcut CZ și pentru ce a fost arestat CZ, dar el a fost singurul din istorie care a primit închisoare pentru asta. Pe restul au primit cu suspendare sau alte chestii. El a fost dat, să zicem așa, un exemplu în momentul acela, nu? Pentru că alții din spațiul de cripto să nu mai încerce ceva de genul ăsta. Dar da, înțeleg ce zici aici, dar sunt probleme clare. Unul dintre cei mai mari waste trader din cripto ar fi trebuit să facă jail pe viață. Wash trader. Păi nu l-au prins pentru asta. Știi pentru ce a fost? Nu a fost pentru wash trading. În mare parte. Pentru ce a fost? Pentru că exchange-ul Binance, și aici ne referăm la US, cred că tu nu știi speța în mare parte, poți să te invit să o găsești pe internet și poți să te uiți. El a fost băgat pentru că prin exchange-ul lui US Binance s-au făcut transferuri de bani care ei zic că sunt transferuri de bani ilegale, adică de la, nu știu, Iran, de la teroriști, de la nu știu cine, de la nu știu cine, adică s-au prins că prin Binance US și prin conturile alea au mers niște bani negri, adică unii au venit, au cumpărat criptomonede cu bani negri și pe urmă au ieșit și s-au dus în altă parte și au cumpărat arme, de exemplu, ok? Dar asta s-a întâmplat și prin bănci, adică uite câte amenzi a primit de-a lungul timpului, toate băncile astea, faptul că a primit Binance
Binance 4 miliarde, este nimic față de ce au primit băncile. Una cred că a primit undeva JP Morgan, dacă mai țin minte, 20 de miliarde amendă la un moment dat. Dar n-au fost băgați la pârnaie CEO, n-au fost băgat nimeni la pârnaie, deoarece s-au luat amenziile respective, s-au plătit și s-au luat cu suspendare în mare parte. Uită-te, pentru că ce a zis inclusiv la conferință este real. El a fost singur din istoria SUA care a fost băgat la pârnaie pentru asta, deoarece pentru altceva nu l-a prins, că se face cu chestii s-au făcut prin Binance în afara US, da, în afara US nu prea au jurisdicție autoritățile din SUA, ok? Bun, deci ca să zic că nu ești pe zona, n-ai citit suficient, ok? Mai citești suficient pentru ce a fost băgat CZ 4 luni la pârnaie. Bun, mai lăsați comentarii pe chat și imediat ne uităm. Imediat ne uităm aici. Bam. 2 secunde. Bun. Wash trading fans, toți peștii mari pe bursă și niciunul nu a fost condamnat. Da, s-a mai făcut wash trading-urile și au mai fost prinși ăștia în trecut, dar din nou nu a fost băgat la pârnaie, dar nu wash trading a fost acolo speța, pentru cei care nu știu. Bun, mai departe, sau am pierdut 17k, am rămas cu 4k, ar fi posibil să revin înapoi pe profit. Red bets. Aici ce e asta? Vorbim de păcănele, vorbim de trading, despre ce? Deci am pierdut 17k, am rămas cu 4k, ar fi posibil să revin înapoi pe profit? Ar fi posibil să pierzi aia 4k în continuare? Ar fi posibil să pierzi aia 4k, să mai dau 10k să-i pierzi și pe aia? Sau ar fi ok să-i bagi, nu știu, ar fi oare să bagi încă 10k și apoi să faci 100? Ar fi, dar aici vorbim de ar fi și vorbim de păcănele, pentru că fix asta probabil vrei să faci, un fel de revenge trading, adică ai pierdut 14k, mai ai 4k, vrei să faci din aia înapoi banii și să zici papa la revedere, dar nici atunci nu te vei opri. Din punctul meu de vedere, nu o să ieși bine până când nu înțelegi de ce ai pierdut aia 17k. Și vii să zici pe chat că ai pierdut 17k, ok? Și ce te-a dus acolo? Adică, ai făcut futures fără să înțelegi să faci trading, n-ai avut stop, n-ai avut risk management. Asta, risk management, toate chestiile astea trebuie să le știi, ok? Deoarece tu poți să-i faci pe aia înapoi, dar probabilitatea îți spune că tu vei pierde mult mai mult, chiar dacă îi faci înapoi, ok? La fel ca la casino când te duci, la fel ca la orice chestie de asta de gambling, îi faci la un moment dat tu să pierzi, deoarece dacă n-ai această teorie în care tu să știi de ce faci chestia respectivă, de ce e trade-ul respectiv, care este riscul tău în trade-ul respectiv, nu o să poți să faci. La fel și la investiții, același lucru. E fix același lucru. Depinde cum le iei. Dacă le iei ca păcănele, vor fi ca păcănele. Dacă le iei ca investiții și știi risk management, o să vezi lucrurile diferite în ceea ce privește trading-ul. Deci, din nou, tău să știu eu dacă tu din aia 4K pe mai faci 17. De unde? Adică, cum aș putea? Dar ce pot să zic este că e destul de clar, ai făcut o greșeală, vezi că dacă faci banii înapoi să nu mai repeți greșeala respectivă vreodată, să faci stop loss, risk management și să nu mai bați sumele respective dacă tu nu ți le permiți niciodată, ok? Bun. Dar ai văzut cât de ciudat e sistemul lor de vot? Oamenii nici nu votează direct președintele, votează pe alții. Da, păi electori. A făcut Ioana video despre alegerile prezidențiale din SUA. Așa este. Așa au făcut founderii America, să fie diferiți în toate. Vezi că majoritatea altcoins vor rămâne în urmă și tot focusul va rămâne pe BTC, ETH și SOL, zice Andrei. Așa a fost în fiecare ciclu. Bitcoin a fost principalul cal care a dus lucrurile în sus prima dată, că a durat un an, că a durat 2, că a durat 3, rămâne de văzut. Când Bitcoin a performat peste all-time high, oamenii și-au îndreptat atenția spre partea de altcoin, deoarece nu mai arată atât de interesant BTC-ul. BTC-ul acum ajunge la o dominanță de 60%. Din ciclurile precedente, dominanța se poate vedea că nu face un high peste ciclurile precedente, adică peste zona, cred că era undeva la 70% în ciclul precedent. Improbabil să mai ajungem până acolo, deci în spanul ăsta de aici ar putea fi un ton pentru dominanță. Nu văd diferențe majore de ciclu, chiar dacă am venit pe partea instituțională pe ETF-uri, încă este mult prea devreme ca să vezi o diferență și un impact asupra teoriei oamenilor și gândirii oamenilor din aceste piețe de criptomonede. Mult prea devreme, poate să mai treacă mulți ani de zile până când o să vezi că poate doar Bitcoin, ETH și doar cele care au ETF-uri mai performează față de celelalte altcoin-uri. Nu suntem acolo, e pur și simplu lipsa de claritate legală în care ne aflăm în momentul de față în ceea ce privește criptomonede și partea de lichiditate în care momentan se stau banii în Bitcoin, în câte
câteva capitalizări mari și cam atât și se așteaptă încă o performanță de la astea mari înainte ca să poți să vezi și celelalte criptomonede alternative că performează în afară de meme coins. Meme coins din diferite motive. Cadrul legislativ nu prea există acolo, deci e cadrul perfect pentru cei care vor să activeze, să pompeze acele criptomonede. Faptul că aceste VC-uri au încercat același joc, adică să ia monede, să intre în private, în seed, în toate astea, să pompeze și apoi să dea de-am retail. Retail au zis, bă, nu mai vrem. Ok, asta și n-au mai atras deloc partea respectivă și de-aia văzut memecoinurile că au performanță, să zicem așa, înaintea ciclului real. Acum, ciclul real ar trebui să fie 2025 pentru cripto. Asta este ultimul an din ciclul de 4 ani pentru Bitcoin, în care lucrurile trebuie să arate destul de bine pentru toată spațiul de criptomonede, mai ales pentru criptomonedele alternative. În ultimul an e bubuiala aia de altcoin season, în care altcoin season a mai venit de 3 ani, adică 3 ani în care din 2021 atunci n-ai mai văzut ceva similar. Bun, ce pare despre ecosistemul SUI și de memecoinul lor FAD the Pug. Aș spera că ecosistemul celor de la SUI să ia o direcție diferită de ecosistemul celor de la Solana, deoarece nu asta vrem în acest spațiu, că îți plac memecoinurile, că nu îți plac, whatever. Nu fac cinste, ok, acestui spațiu financiar sau la ce ar vrea el să ajungă în final. Adică nu poți să ai memecoinuri care n-au niciun fel de utilitate ca să poți să zici, bă, acest spațiu merge în direcția corectă. În niciun caz. Vrei să ai aplicații. Asta vrei să ai venite din partea SUI față de Solana în care ai numai memecoinuri acolo. Și eu sper că da, SUI ca și ecosistem am zis că o să performeze foarte, foarte bine. Moneda a performat o perioadă cât de cât decent, dar la monedă e problema faptul că tokenomics-ul nu este prea grozav. Discutăm și despre Celestia, m-am amintit acum, n-a venit dumpul ăla, cel puțin momentan îl așteptăm, dar nici la Arbitrum n-a venit în primă fază. Dacă mai țineți minte, a venit după. Dacă Bitcoin scade, îți seama că și Celestia va ajunge la targetul ăla sub $3. Dacă nu, și Bitcoin menține regiunea asta de aici și 2025 e up only, nici Celestia nu o să mai vezi la 2 sau la 3 în range-ul respectiv, ok? Și atunci o să o vezi la 10, 20, 30, 40, 50, rămâne de văzut. Dar impactul n-a fost mare momentan. Mai sunt monede care se retrag acum de la staking, care ar putea aduce în continuare selling pressure pentru Celestia în următoarele luni, dar discutăm imediat. Mi este dor de un staking sau stake, de care stake, bun, mai bine că abia îți rămâne profitul total și nu mai trebuie să îl împarți. În momentul de față ai investi în altcoin sau în ETH. În ambele, ETH-ul desigur încă n-a performat, eu zic că va performa mai devreme sau mai târziu. Majoritatea lucrurilor importante, dacă dai la o parte memecoinurile, ce se construiește pe Solana? Gaură. Adică dacă le dai la o parte, e în izmene, adică nu are mai nimic. Spre deosebire de Ethereum, ca și platformă, se construiesc chestii destul de bune și Ethereum a luat drumul un pic mai lent și mai larg în ceea ce privește adopția pe spațiu cripto și adopția probabil va veni și se va baza în continuare pe ETH, ok? Deci ETH clar aș adăuga. ETH este safe, să zicem, BTC este safe, având în vedere că ambele au un ETF aprobat și asta probabil vor crește pe termen lung, celelalte un pic mai greu, cu toate că ai văzut acum că și pe Solana se vrea aprobat un ETF, vă zic că nu o să fie chiar ok în momentul când se va aproba un ETF pe Solana și o lăsăm acolo. Uitați-vă la podcastul pe care l-am făcut cu Andrei Brătucu să înțelegeți de ce, nu știu când îl va posta. Bun, Joana aduce războiul. Bă, dar Joana ăsta ce face mă el? E atât de bine băgat că știe el să aducă totul. E și cu rușii, e și cu americanii, plătește și nu știu pe cine. Face, bă, dar cine-i Joana ăsta? Mă dai seama că a început lupta asta politică în care ne aruncă cu noroi unul în altul pe la televiziune. Nu pare parte nimic. Ce am văzut totuși la Joana e faptul că fica lui Joana a copiat unul la unul. Bă, eu nu știu, eu nu înțeleg, adică ce advisor are Joana, ce pare pe lângă el. Bă, tu cum crezi că în epoca asta digitală nu va bănui nimeni că acel discurs al fiicei tale este copiat, adică nu va bănui nimeni? Crezi tu când aproape este 1 la 1? Adică tu te-au întrebat ăștia, bă, să facă așa un discurs, poate știu, poate n-aș știu, dar nu dă bine, știi? Adică nu dă bine, din nou, mama, copiat discursul, păi nu dă bine, îți dai seama, nu știu, e ciudat, cel mai bine se mișcă pe marketing și nu îmi place deloc, vă zic, dar cel mai bine se mișcă și au luat, nu știu, au plătit, au dat în Parnos, de unde naiba, PSD-ul are atâția bani, dar din nou a dat din Parnos, este ăsta, Ciolbacu, Ciolhacu ăsta,
Ăsta stă și pe TikTok, i-au făcut ăștia, zici că e prinț, nu mai e ce era Ciolacu cu 2 clase la coada vaci. Nu mai, domnule, acum este Ciolacu, se duce pe TikTok, mănâncă o sabarină, mănâncă un covrigel, mănâncă... Adică la populația aia de bază care pune botul la așa ceva, știi, pe TikTok că stă la pe acolo, uite bă, Ciolacu, arătăm cu Ciolacu că a mâncat covrigul astăzi. Da, din păcate, ăsta se mișcă cel mai bine, a zice. Ăsta se mișcă cel mai bine. Din păcate. Bun, mai departe. Joana este de vină că răsare soarele în România. Da, Joana este de vină, tată, îți dai seama. Nu e, mă. Majoritatea lucrurile pe care vezi nu-ți realizează cum să fie Joana cu ruși. Acum nu mai e, o fi fost în trecut când era tovarășul tovarășul Iliescu. Atunci poate cumva într-o teorie de asta era pe acolo și el. Dar acum e destul de clar, având în vedere că a fost șef la NATO cu cine e Joana, adică... Și acum vin aia, bă, ne iau americanii toată țara. Puh, asta să fie problema, mă, că ne iau americanii toată țara. Oricum ne-au luat-o deja. Oricum nu numai americanii ne-au luat-o, ne-au luat-o și austrieci, ne-au luat-o și olandezii, ne-au luat-o și englezii, ne-au luat, bă, oricine a luat. Oricine a luat, a luat. Până acum de 9 zi s-a vândut tot, adică ce să mai vândă Joana? Ce să mai vândă, mă, Joana? Că s-a și negrit ecranul și avem nevoie de mai multă lumină. Ce să mai vândă Joana când deja e vândută toată? Adică ce să mai vândă și el? Bun, prea puțină lume știe înaintea discursului nepotelui Trump și poate ieșea, dar nu. Noi aici acum avem internet, știm și noi că a venit nepoata lui Trump și a făcut discursul ăla, nu? Zici ceva și de moldovenii de peste Prut. Am văzut și pe acolo chestii, nu știu ce se întâmplă cu... Avem nevoie de mai multă lumină, zici că se înserează aici în Olanda. Bine, e noapte de la 4, dar mă uit pe geam, mi-e frică. Bun, șefii de la notă un film când lua mită. Joana l-a bătut pe Chuck Norris. Asta zic și eu, Joana l-a bătut pe Joana cu Mihaela, mă. Forța Daniel Niță. Bun. Bun. Hai să ne uităm acum ce ne așteaptă săptămâna viitoare. Lasă politica că tot, cum zicea cineva, să trăiți bine. Am trăit extrem de bine, nu? Extrem de bine am trăit. Hai să mergem la treburile noastre aici, că vedem ce ne așteaptă săptămâna asta, în care posibil să mai avem live-uri așa, miercuri dimineață, vedem când, joi clar vom avea, joi este FOMC-ul acum, imediat vă arăt. Dar hai să ne uităm un pic aici, și vedem așa, vedem că avem presidential election, alegerile prezidențiale din SUA, pe data de 5, dar nu știm la ce oră se va soluționa. Din cazurile precedente, undeva miercuri dimineața până în 12 ar trebui să avem o idee destul de clară. Când știm cine este președinte, când cele 3 posturi mari, CNN, CNBC și Fox News, astea de obicei, dau același președinte. Okay? Când toate zic că a câștigat Kamala și Fox News zice n-a câștigat Kamala, nu e. Când zice Fox News a câștigat, gata, a câștigat Kamala, okay? Știi? Sau Trump, sau whatever. Okay? Deci atunci știm. De obicei se duce spre miercuri. Aici mai vine și Trump și zice nu că voturile au fost furate, nu că nu știu ce, să mai duce câteva ore până când vedem numărătoarea aici pe fiecare stat. Știți foarte bine, în Pennsylvania se va decide din punctul meu de vedere. Stați cu ochii pe Pennsylvania, că nu facem noi live, dar probabil o să facem acolo, o să stăm cu ochii pe Pennsylvania, pe Michigan, o să fie foarte important de văzut cine câștigă acolo. Acum Pennsylvania ar merge la Trump, Michigan ar merge la Kamala, cel puțin momentan, dar în special-ul ăla, desigur o să avem și odds-urile și o să avem și harta cu ce s-a întâmplat până atunci. Okay? Bun, dacă ne uităm aici, avem alegerile prezidențiale și desigur avem Fed Interest Rate Decision, decizia lui Jerome Powell aici, pe care o vedem la ora 9, la ora 9 p.m. Asta ar fi ora 8, ora României, nu? Dacă e să o luăm așa, dar rămâne de văzut că să dă ceasul și la ei, cred că pe 3, azi, cred. Vedem exact când va fi, de asta e foarte, foarte important să intrați și pe Discord, pe Twitter, pe toate astea, dar vom avea live chiar joi 100% aici. Vezi, nu mai e miercuri, pentru prima dată anul ăsta, nu mai vedem FOMC-ul miercuri, pentru că probabil avem alegeri și trebuie să decidă aici cine este președintele și n-ai cum să ai toți ochii pe Jerome Powell. Până joi vom ști în proporție de 99,9% cine este președintele SUA. Bun, deci astea. Acum, ce văd eu aici la această decizie Fed? Dacă ne uităm pe CME Watch Tool aici, în timp ce Bitcoin scade,
scade în continuare, că altceva nu poate să facă decât să scadă și îl vedem aici la 68.133 și altcoin-urile pare că le omoară și pe ele. În același timp putem să vedem aici câteva, îți dai seama, ENA probabil, toată lumea vrea să ne uităm pe ea, o să ne uităm, aveți puțină răbdare, mai pregătesc niște buy-uri aici pentru Etena, mai ales dacă se duce în range-urile astea de jos pe această volatilitate de alegeri. Dacă ne uităm pe CME Watch Tool, putem să vedem că avem probabilitate aici de 98,9% pentru a se tăia 25 de puncte de bază. Mai avem una că s-ar tăia mai mult de 25 de puncte de bază aici, 475, 500. Da, avem și 1.1% aici să mai taie un pic mai mult. Dar în mare parte putem să vedem aici probabilitatea e să rămână de 1%, să rămână la același nivel. Deci ai probabilitate de 1,1% să rămână la același nivel și ai probabilitate de 98,9% care era 100% vineri când am făcut live-ul pe Patreon, acum e undeva la 98,9% pentru a se tăia 25 de puncte de bază și vă zic că spre asta înclin. Având în vedere că șomajul, și hai să ne uităm aici la el un pic, unde este next week, recent, previous week, dăm așa, ca să ne uităm aici ce s-a întâmplat la șomaj. Dacă ne uităm aici la șomaj, non-farm payroll s-a venit la 12.000, destul de jos, mulți zic că a fost uraganul ăla, că nu știu ce chestii, joburi guvernamentale, bla bla, deci n-au fost chiar reale aceste 12, vedem realitatea luna viitoare în ceea ce privește non-farm payroll, de asta nici piața n-a avut o reacție prea negativă. Dacă ne uităm pe unemployment rate, 4,1 în așteptare aici. Având în vedere faptul că inflația n-a urcat prea mult, a avut un mic bounce, dar neconcludent. Având în vedere că unemployment rate-ul a rămas, adică rata șomajului a rămas peste 4%. Având în vedere că datoria este foarte scumpă în momentul de față cu ratele de dobândă. Deci datoria aia de 31 de trilioane, când ai mai 35 de trilioane, cât mai are SUA, e foarte scumpă în momentul de față, având în vedere dobânzile ridicate, cel mai probabil va mai tăia 25 de puncte de bază. Azi totuși la Refink și o să ne uităm imediat că nu or să pice atât de rapid ratele cum consideră toată lumea. Și de acord, probabil nu o să pice la 0%, cum poate să așteaptă multă lume, nu știu, într-un an, dar e posibil să ajungă la 3, e posibil să ajungă la 2,5, cel mai probabil în următorul an jumate dobânzile, ceea ce din nou ajută la partea asta mai speculativă, deoarece împrumuturile sunt mai ieftine în final, ok? Bun, deci am văzut asta, am trecut peste ea cu brio momentan aici. Bine a zice pentru piețe, bine aceste date. Ce nu mi-a plăcut aici și mulți alții au zis este ISM Manufacturing PMI. Piața manufacturieră care e în scădere. Asta da, dacă iei și asta în considerare, faptul că șomajul este peste 4,1, faptul că inflația n-a urcat peste prea mult, de asta e o teorie foarte, foarte mare că Jerome va tăia 25 de puncte de bază, unii zic 50 de puncte de bază, dar foarte improbabil, unii zic că va rămâne la același nivel, improbabil să rămână la același nivel, având în vedere că avem încetinire economică. Am văzut și partea de earnings, cam toate companiile mari, nu mai stăm, cam toate companiile mari au lovit. Dacă ne uităm la Microsoft, dacă ne uităm la Amazon, dacă ne uităm la toate astea, la Meta, la Peta, la Veta, la Heta, au lovit toate. Deci toate au fost foarte, foarte, foarte bune. Adică au venit earnings-urile foarte, foarte bine. Aici vorbim de raportările financiare, care din nou deci cu gândul că nu ești încă într-un scenariu de recesiune, cel puțin nu momentan. Aurul urcă, da, îți dă acolo o tentativă, bondurile n-au picat și aici ne referim la yield-uri. Yield-urile bondurilor n-au picat, VIX-ul este încă destul de ok, S&P-ul este spre all-time high, vin alegerile, încă nu ești în teoria aia majoră de schimbare spre o recesiune majoră în momentul de față, dar ai putea fi anul viitor. Anul viitor, august până la final de an am putea vedea ceva probleme economice, poate o recesiune rămâne de văzut și dacă vine Trump și ce decizie ia. Trump a zis desigur mai devreme că dacă vine Kamala o să vezi o criză financiară mai mare decât cea din 1929. Îți dai seama că Trump ar zice orice ca să câștige alegerile în momentul de față, dar zic eu că e posibil să se întâmple inclusiv în mandatul lui, deoarece discrepanța și gaura lăsată în economie este destul de mare, lagul este mare în continuare, dar el nu va ține la infinit și când va lovi tsunami-ul, va lovi ca lumea, ok? Va lovi ca lumea. Bun, deci asta ne așteptăm, nu cred că mai e altceva săptămâna viitoare în afară de asta, dar e suficient, adică alegeri și pe FOMC în această săptămână, Doamne, adică așa ceva destul de rar, adică două zone de volatilitate masivă. Acum teoria e în care vom pompa și în care vom dampa și imediat vă zic teoria, eu zic că în alegerile prezidențiale sunt șanse de a dampa, adică de a scădea, deoarece oricum ai da-o, e priced in, dacă te gândești la faptul că câștigă ăsta, Trump,
deja este priced in, nu? Având în vedere că toți își fac speranțe că câștigă Trump și toată lumea e în spatele, din cripto în spatele lui Trump. E deja priced in chestia respectivă. Buy the rumor, sell the news. Deci o corecție ar putea fi pe masă. Ok? Dacă câștigă Kamala, ce ar putea? Ar putea pompa Bitcoin câștigă Kamala? Nu! Îți dai seama. Ar putea pompa piețele câștigă Kamala? Nu! Că e incertitudine, că nu știe ce o să facă mai departe. Okay? Nu știe. Mai ales în prima lună ar putea fi incertitudine, în a doua ca să piață să zică ok, Kamala nu e atât de rea totuși și apoi să ai claritate și apoi să mergi în sus după alegeri. Okay? Deci probabilitatea e să în alegeri să ai volatilitate negativă și în FOMC pump. Okay? Asta e probabilitatea momentan. Și știm foarte bine că de cele mai multe ori când scazi în FOMC sau în săptămâna aia când scazi în FOMC, ai pump în FOMC. Acum vorbim și de scenarii. Ai putea testa 65, 66, 64. Vedem, ajungem pe grafic și ne uităm imediat și apoi care ar fi pump, ar fi înapoi în 70, ar fi în all-time high, rămâne de văzut. Dar cam așa o văd pentru săptămâna asta care urmează aici. O săptămână cum rar am mai văzut, poate n-am văzut niciodată, o săptămână cel puțin aici de când stăm pe YouTube, în care să ai și alegerile prezidențiale, dar să ai și FOMC-ul în aceea săptămână. Wow, venit desigur și din șomaj săptămâna trecută plus raportările financiare. E destul de interesant a zice și dacă e o săptămână pe care ați vrea să o priviți, asta este, săptămâna asta, lăsați purcelul, cățelul, amanta, soția, asta, săptămâna asta e, doar ce după ce se liniștesc apele, pe urmă avem o claritate mai mare. Dacă câștigă Kamala, posibil să nu ne așteptăm prea multe de la anul ăsta de pe cripto, anul viitor, în continuare am putea să ne așteptăm la lucruri pozitive. Dacă câștigă Trump, ai putea avea un dump în prima fază, am în vedere că ai bar de următor de news, dar apoi ai putea să te aștepți la lucruri bune, mai ales pentru altcoin-uri. Nu? Plus dobânda de referință care cade, din nou este pozitiv pentru partea asta de risc. Mulți zic și pot să fiu de acord că dacă vine Trump vom intra în partea de risk on a piețelor și așa e, adică dacă te uiți la politica lui Trump, te uiți la faptul că el vrea dolarul foarte, foarte scăzut, ok, deoarece vrea să facă trading la nivel global și pentru asta ai nevoie de un dolar slab, nu de un dolar puternic, contrar ce zice el în media, ce a făcut el, a dus dolarul, știi foarte bine în ce a făcut Trump și dolarul era foarte, foarte slab sub domnia lui Trump și data asta la fel. Având în vedere că are planurile astea să ducă economia foarte, foarte sus, nu poate să o facă cu un dolar puternic, asta este destul de clar. Și aici ar putea intra scenariul de risk on, plus că să o tatoneze, după cum a zis pe John Powell, să rupă dobânzile în două, să le scadă. Deci e destul de clar că el vrea risk on, să bubuie, să duduie, să facă, să dreagă, mai ales în primul an. Deci ar fi, dacă vrei un bluff top, dacă vrei ciclul să repete de 4 ani pe Bitcoin, pe piețe, bluffuri, all-time high-uri și toate cele, Trump ar fi. Dar apoi va veni și reversul medaliei din perspectiva asta. Dacă câștigă Trump, ai bluff top și apoi va fi nasol ceva ani după. Primul lui an de mandat o să fie unul bun, poate încheie și războiul dintre Rusia și Ucraina într-un fel sau altul. Primul an ai zice, mamă ce bine e cu Trump și apoi vine lagul economic și nenorăgește toată economia. SUA ca ulterior să anuncească și economia Europei și tot în următorii 5 ani, ceva de genul ăsta, ok? Deci cam asta. Acum rămâne de văzut cum se vor desfășura lucrurile, dar suntem oricum poziționați. Dacă vine dump-ul ăla masiv, mai unitate pe margine, mai cumpăr, desigur, mai cumpăr Ethena, Bitcoin dacă scade desigur, spre 40.000, numai așa, improbabil, după cum momentan este la 60-68, improbabil să mai atingă zona aia în care am vrut, mai aveam planul de cumpărare pentru Bitcoin, în caz că momentan am suficient Bitcoin, adică sunt destul de mult în piață și am suficient Bitcoin, nu trebuie să facă mutarea respectivă și nici nu e nevoie și nici nu înclinam spre mutarea respectivă. Am fost întotdeauna bullish în ceea ce privește Bitcoin. Ethereum sub 2000 o să cumpăr în caz că văd dip-ul acolo, deoarece cred că este o oportunitate majoră. Ethereum, deoarece n-a performat și are un ETF aprobat și șoimii stau cu ochii pe el și mă refer la șoimii instituțional, stau cu ochii pe el foarte, foarte atent. Voi sta și eu cu ochii pe el dacă se duce sub 2000, posibil să mai adaug la poziția pe ETH pe care o am, la altcoin la Ethena, desigur la ZK Sing, la câteva, imediat ne uităm să vedem dacă în caz vine dump-ul ăla la ce aș vrea să mai îmi bag ghearele în, ok? Bun. All-time high, se deschide OTV, Face Blues, Smiling Moon Baby, am înțeles că se deschide și OTV-ul la un moment dat. De vreun an am tot lăsat familia să te ascult pe tine, Daniel, de acum te consider din familie, zice Alexa. În MatchLab și voi, după cum am mai zis, sunteți parte din familie.
Bun, păi poate cine a dat discursul cel copiat a făcut-o intenționat pentru a-i face rău. Nu știu, habar n-am, dar trebuie să-și dea seama că asta se va vedea destul de nasol. Bun, deci asta am văzut job openings aici, care a fost un pic sub așteptare. Deja o oră și 7 minute. Cum au trecut? Asta e întrebarea. Cum a trecut o oră și 7 minute? Imediat facem și overview pe toate piețele, dar înainte, dacă vă place, aveți butonul de like. Aici sunt doar 2 like-uri, aici. Imediat dăm refresh să vedem câte sunt. Apă și flotări, nu uitați ca de fiecare dată. Astăzi cred că joacă și FCSB-ul, dar mai repede ne vă uitați la live-ul ăsta decât la FCSB. Dacă nu iese Trump, ce facem? Ieșim din piața cripto. Ai deschis cutia Pandorei. Hai să vedem. Facem așa. Aici eram pe Ethena. Las că revenim la Ethena. Hai să intrăm așa. Bitcoin înainte de alegeri și după alegeri, nu? Dacă e să o luăm așa, ia stai un pic să vedem dacă lucrurile sunt puse la punct aici. Sunt puse la punct, mai mult sau mai puțin dacă ne uităm. Astea sunt alegerile prezidențiale din trecut, ok? Din trecut. Și putem să ne uităm dacă orice candidat ar câștiga este bullish sau bearish pentru Bitcoin și ne putem uita aici din 2012, ok? 2012 putem să vedem că înainte, ok? Înainte, la fel ca așa cum, ai avut aici un dip, ai avut aici din $13 pentru BTC în 9, ai avut un dip destul de frumos aici, ne putem uita undeva la, cât e aici, 25% din topul ăsta, bam. Aici a fost alegerile, a câștigat Obama, din câte țin eu minte, Obama aici a câștigat al doilea lui mandat, care s-a dus până în 2016, primul l-a câștigat în 2008, al doilea în 2012, a avut 2 mandate, Mr. Obama. Așa, Obama, după ce a câștigat, ce să vezi, s-a întâmplat asta. Asta era undeva în noiembrie 2012, iar topul blow-off a fost în aprilie primul și al doilea în decembrie, noiembrie-decembrie. Deci la un an distanță, dacă ne uităm aici în 2013, ai pus prima dată topul aici în aprilie, primul și în al doilea l-am pus aici în decembrie-noiembrie, deci la un an distanță Bitcoin s-a făcut blow-off topul, ok? Asta face parte din ciclul de 4 ani de Bitcoin, asta fiind ultimul an. Întotdeauna ultimul an din ciclul de 4 ani este unul bullish, ok? Bun. Deci, 2012, după alegere, a câștigat Obama, bam, aici am urcat fenomenal de bine, ok? Bear market din nou, iar și-a început ciclul de 4 ani aici, din 2013, 2016, 2017, dar alegerile destul de clar au fost aici, ok, în noiembrie 2016. Hai să vedem ce s-a întâmplat înainte de alegeri. Înainte de alegeri, din nou ai văzut un dump aici, se poate vedea, dumpul ăsta câteva săptămâni înainte de alegeri, ai avut un 10% din regiunea de 742 de data asta, ai avut 672. Bam, erai la all-time high în alegeri aici? Nu erai la all-time high. Erai la all-time high în alegeri aici? Ia să ne uităm un pic. Nu erai la all-time high, ci erai în lateral, după cum se poate vedea, în lateral, dar ieșeai spre all-time high, care all-time high era aici în 2011, după cum putem vedea, $15 și apoi ai făcut asta. Erai în all-time high? Nu, în alegeri nu erai în all-time high nici aici, nu erai în all-time high nici aici, ok, se poate vedea, erai în regiunea de 1115 pentru BTC, dar după alegeri, putem să vedem aici, ai avut 5 noiembrie 2016, pe urmă la câteva luni distanță aici, în martie, deci a fost noiembrie, în martie ți-a făcut all-time high. Deci în martie ți-a făcut all-time high aici 1300 și numai că a făcut all-time high în ultimul ciclu de 4 ani, adică anul 2017, ți-a făcut urcarea aici spre 19.000. Poate mulți dintre voi vă amintiți, pe aici am intrat și eu în piață, ok? Și țin minte, tot raliul ăsta fenomenal aici pentru BTC a mers în regiunea de 19.000, din nou a picat aici, din nou ciclul de 4 ani s-a repetat, am văzut aici 2020, din nou alegerile, nu, 2017, 3 ani în care aici lucrurile n-au făcut absolut nimic, 3 ani în care lucrurile n-au făcut absolut nimic, aici nu erau prea multe, n-au făcut absolut nimic, 3 ani în care n-au făcut absolut nimic, doar ce Bitcoin a stat range bound, aici nou alegerile în 2020, aici în 2016 știi foarte bine că acum a
câștigat Trump. Asta ca să facem din nou. Aici a câștigat Trump. Surpriză majoră aici. Surpriză majoră. Știi foarte că nimeni nu-i dădea versus Hillary. Nicio șansă aici lui Trump. Dacă ne uităm și aici a avut un mic dump și apoi, baf, am făcut all-time high-ul. Am făcut din nou all-time high-ul aici, undeva în martie. Dar din nou același lucru, ok? Erai spre zona de ieșire din bear market, ieșire în bull market aici cu all-time high. Mergând 2020, aici ești ca Biden, adică, democrat, adică niciun fel de treabă. Republican, democrat, de fapt, republican aici, democrat în 2020 și democrat în 2012. Aici am avut momentan. Ok, bun. Aici ultima oară a câștigat Biden, toată lumea, am câștigat Biden nasol, democrații la putere, bla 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 bla. Asta ce s-a întâmplat aici, ok? Aici a fost alegerile, din nou un dump aici în alegeri, aici vedem fix în alegeri am avut dump pentru BTC, un dump de 5%, nu prea mult, ok? Și apoi ai avut continuarea din nou, era în all-time high aici, hai să ne uităm, nu era în all-time high nici în 2020, dar a urmat. Dacă ține minte, ultima oară a fost în martie, aici a fost imediat luna viitoare, în decembrie am făcut all-time high-ul, am urcat imediat, vedem decembrie aici, all-time high-ul 24 de mii am dus, ce decembrie frumos a fost aici dacă mai țineți minte, a mers în 40.000 imediat în ianuarie și de-abia aici a început altcoin season, dacă țineți minte, de aici, din martie, februarie, aici de-abia când Bitcoin ți-a pus acest stop, a avut altcoin season până în mai. În mai, când desigur Tesla a zis că nu mai acceptă Bitcoin după ce a zis că acceptă Bitcoin. Aici a avut adopția companiilor, deci asta a fost adopția companiilor. Aici a fost adopția balenelor un pic mai mari, a bogaților, whatever. Aici a fost adopția companiilor, Tesla, MicroStrategy, toate cele aici, în regiunea asta. Aici a fost mai mult, să zicem așa, retail și câteva persoane un pic mai shady, să zicem așa, care au tranzacționat Bitcoin în regiunile astea de aici. Și acum, desigur, dacă ne ducem în viitor, putem să vedem același lucru. Bitcoin ți-a pus, dacă ne uităm când a pus topul aici, ia să ne uităm, ne întoarcem în 2016, deci noiembrie și apoi un an distanță ți-a pus topul și aici, ok, similar cu zona asta în care noiembrie un an distanță ți-a pus topul, bam aici noiembrie un an distanță ți-a pus topul. Acum, mergând în regiunea asta de aici de 2020, noiembrie când ți-a pus topul, opa, noiembrie. Putem să vedem aici că la un an distanță de la alegeri, dacă e să facem o concluzie până acum, la un an distanță de la alegeri, Bitcoin este mult mai sus decât în anul de alegeri, adică e mult mai sus, ne putem vedea aici, putem să măsurăm, dar n-are niciun fel de rost. Aici avem 8500%, aici dacă ne uităm din regiunea asta de aici avem 2000, e clar că e mai puțin, nu? E clar că e mai puțin de fiecare dată. Diminishing returns, ok? Aici avem, de exemplu, 359%, având în vedere că e din ce în ce mai mare, Bitcoin în capitalizare, foarte, foarte complicat să poți să-l duci similar ca în cazurile precedente. La fel și aici, ok? Deci în momentul de față ne aflăm din nou în noiembrie, dar astea sunt din 2012, deci până acum au mers ceas. Din nou ne aflăm în noiembrie. Acum întrebarea e care va fi prețul Bitcoin în noiembrie 2025. Dacă e să iei probabilitatea, imediat vă zic, noiembrie 2025 nu-l vedem pe grafic, trebuie să facem așa. E undeva pe aici, ok, imediat. E undeva pe aici, noiembrie 2025. Un an distanță, da? Un an distanță. Care va fi prețul Bitcoin? Având în vedere că ultima urcare, dacă e să ne uităm de aici, a fost de aproximativ 400%. Okay? Dacă facem măcar 200% de aici, hai să ne uităm, un 200% ar duce Bitcoin la 214.000. Okay? Deci jumate cât am făcut în ciclul precedent. Jumate. Având în vedere că asta a fost adopția companiilor, acum ce avem? Avem adopția țărilor din ce în ce mai mare aici, avem adopția instituțională, ceea ce n-am avut nici în ciclul ăsta, n-am avut nici în ciclul ăsta, n-am avut nici în ciclul ăsta, în niciuna dintre ele. Deci avem și de data asta ceva nou, nu poți să zici, bă, n-avem nimic nou de data asta. Yes, sir, avem ceva nou. Avem ceva nou, inclusiv de data asta, ok, în care vedem Bitcoin că e la 67.822, ok, care din nou pare că înainte de alegeri vrea o corecție aici, similar ca în cazurile precedente. Întrebarea e cât va fi Bitcoin aici, se va repeta ciclul de 4 ani și de data asta sau nu se va repeta. Și dacă se va repeta, când vor performa altcoin-urile? Păi în mare parte dacă e să extrapolăm aici altcoin-urile ți-au performat. Când Bitcoin a făcut cât peste all-time high, dacă ne uităm, all-time high a fost aici, altcoin-ul a venit în range-ul ăsta, să zicem că a plecat undeva de aici,
te-a făcut undeva 143% peste all-time high. Asta nu înseamnă neapărat că va face 140 peste all-time high, adică 120.000, dar extrapolând și asta, Bitcoin trebuie să fie măcar 80.000, măcar 80.000, ca să poți să te gândești la altcoin season, aici între 80.000 și 100.000, ca realist să poți să te gândești la altcoin season. Care altcoin season fie ar putea veni aici, dacă se oprește ciclul aici, fie ar putea veni undeva aici, în regiunea asta, că Bitcoin atinge 200.000. Dacă Bitcoin atinge 200.000, cât va fi ETH? Și asta este o întrebare. Deci dacă Bitcoin își continuă ciclul lui normal, adică ciclul de 4 ani, care momentan este acolo, după cum observi aici, în niciunul dintre ciclurile precedente, în an de alegeri, Bitcoin nu era peste all-time high. De data asta Bitcoin a făcut un pic all-time high-ul, dar a fost unul fake. Pentru toți cei care zic, este prea târziu, nu se mai repetă ciclul, iete-l. Adică, uite-l aici, în niciun ciclu, hai să reluăm din nou. Reluăm din nou dacă vreți, reluăm din nou, da, uite aici. Alegerile prezidențiale 2020 era all-time high? Nu era all-time high, era aproape aici. Da, perfect, bun. 2016 era all-time high? Nu era all-time high. Uite-l aici. 2012 era all-time high? Nu era all-time high. Uite-l aici, ok? Am de-abia în regiunea asta superioară. Deci nu ești. Bitcoin performează de obicei în ultimul ciclu de 4 ani și altcoin performează de obicei în ultimul ciclu de 4 ani. Adică lucrurile sunt simple din punctul ăsta de vedere. Situația economică nu era similară, păi nu era similară nici în 2012, nu era similară nici în 2016, nu era similară nici în 2020. Acum, faptul că dobânzile sunt ridicate, asta este clar și am zis, dacă ai fost atent la început, că o să cumulăm asta și să facem un grafic de o frumusețe planetară pentru următorul live, în care o să cumulăm și dobânzile de referință. Trebuie să ne uităm și la situația economică, exact cum ai zis tu pe chat, ok? Dar din nou, faptul că ai acel supply shock, ai acel halving o dată la 4 ani pus în an de alegeri și Bitcoin performează similar, adopția este acolo, totul este pe masă, greu să crezi că nu va performa de data asta măcar într-un trend spre zonele respective. Că nu va fi 200.000, asta rămâne de văzut. Dacă te uiți la el aici, nu zice, adică nu te-a dezamăgit momentan. Știi că e ca iubită de aia. Bă, niciodată nu m-ai înșelat. Știi că nu pot să zic că m-ai înșelat, știi? La fel și aici. Bă, nu te-a înșelat Bitcoin până acum. Din 2012 până acum a mers ceas elvețian. De data asta va fi diferit? Numai timpul ne va spune dacă va fi diferit, ok? Bun. Deci, din nou, cât crezi că va face Bitcoin anul viitor? Dacă ar relua ciclul, ar trebui să facă măcar 200.000. Adică măcar 200.000 și acum zici 200.000 e foarte improbabil. Nu este deloc. Foarte improbabil era și aici, când Bitcoin era undeva în zona de 13.000, 60.000, 70.000. Era foarte improbabil aici, îți dai seama, pentru mulți care nu știau. Sau aici, când Bitcoin era în regiunea de 690. Era foarte improbabil 20.000. Mamă, 20.000 pentru Bitcoin, ești nebun la cap. Ia uite, 20.000. Și aici același lucru. E foarte improbabil 200.000. Dar e Bitcoin. Bitcoin are supply-ul limitat, ai demand, ai ETF care cumpără zilnic, ai toate astea și ai de partea ta istoria, cel puțin momentan. Acum, dacă Bitcoin se duce la 200.000, ETH trebuie să fie vreo 20.000. Între 15 și 20.000 ar trebui să fie relevant dacă măcar repetă performanțele din trecut. Bun. Săptămâna viitoare avem all-time high, vă pup pe portofele, like. Deci, performanța după alegeri, după cum vedeți, ca să stați un pic liniștiți, performanța după alegeri e una bună. Nu am pupat până acum, repet, nu am pupat de când 2012, de când am analizat aici alegerile, nu am pupat în an de alegeri all-time high. E prima dată în istorie când am pupat all-time high înainte de alegeri. A fost un all-time high fake, ok? Pentru cei care zic, Bitcoin trebuia să facă, să dreagă. Nu, am pupat. Erai în 2020, erai, aoleu, ce face Bitcoin că nu e la all-time high? An de alegeri nu e la all-time. Erai în 2016, nu e, în an de alegeri nu e la all-time high. Da, nu e. În 2024 am făcut all-time high, dar efect, dar e în an de alegeri. Și ce? Și ce? Da, am făcut asta și trecut. 20 de ani de membership de la iMusic, aici, much love. Much love. Ce e important, totuși, de menționat. Bitcoin. Aici era spre all-time high, corect? Este din bear, făcuse minimul ca, era spre all-time high. Aici, Bitcoin era spre all-time high, era spre all-time high. Nu era în 172, nu era în 254, era în 700 față de all-time high de la 1115. La fel și aici, Bitcoin ieșise din bear market-ul ăsta de aici, la $2. Și acum se tranzacționa în zona de 12. Era spre all-time high. Acum e ceva diferit?
Nu e. Bitcoin a ieșit din bear market-ul din 15.000 și spre all-time high. Asta vrei să vezi. Răbdare, răbdare. Răbdare, răbdare. Răbdare, răbdare. Știi? Adică cu răbdarea treci puntea. Bun. Deci cam asta pentru Bitcoin. Nu face nimic diferit și post-alegeri de ce mai multe ori este bullish pentru BTC. Ce n-am avut ca să dăm cezarul ce al cezarului în ciclurile precedente, ca să vedem și diferențele, ca să zic că cei după aceea, bă, dar nu este doar bullish. Diferența e că în toate ciclurile astea din 2012 până în 2020 nu am avut un președinte sau un candidat la prezidențiale în SUA care să fie pro-cripto. Nu a fost până acum. Deci asta e ceva nou. Este new unlock aici. Și poate să fie în favoarea noastră sau în detrimentul nostru. În favoarea noastră câștigă, a.k.a. Trump, că el este singurul momentan care este pro, dar și Kamala a venit pe final zicând că da, trebuie să facem ceva și cu criptomonedele astea să fie într-un cadru cât mai bine legislativ, ok? Deci nu e rău nici așa, dar destul de clar că toată viața cripto s-a pus în cărca lui Trump în momentul de față. Deci asta n-am avut. Și asta ar putea avea un impact, cel puțin pe termen scurt. Pe termen lung nu cred că va avea impactul și ciclul se va desfășura similar. Dar pe termen scurt, dacă nu va câștiga Trump, probabil că piața se va speria și atunci când piața se sperie, ce facem noi? Asta e întrebarea. Ce facem noi când piața se sperie? Nu știu, întrebare de baraj. Ar trebui să știți deja, zic. Ar trebui deja să știți. Ne uităm imediat. Imediat. Bun, deci. Again. Ce facem noi când piața se sperie? Lăsați pe chat. Vedem dacă văd aici chat-ul. Bun, ne speriem și noi și cumpărăm, exact, asta e. Păi da, privind istoria, nu? Adică o iei pe probabilități. Bă, probabilitatea mie mi-arată că orice dump de acum încolo este o oportunitate majoră, având în vedere că mergem spre ultimul an din ciclu de 4 ani, că mai durează un pic până ajungem acolo, că vine un dan mai mare înainte. Irelevant. Mergem spre ultimul an din ciclu. Din nou, probabilitatea este în favoarea ta. Nu te lăsa speriat. Orice sperietură, să zicem așa, este în favoarea ta. Dacă ai ceva lichiditate, desigur, pe margine. Bun. Câte adrese cripto sunt în America? Majoritatea o să-l voteze pe Donald. Da, păi și asta, vezi? De asta zic că Trump a jucat bine. Trump a jucat destul de bine până acum. Asta e chestia, a jucat foarte bine. Bun, exact. Cine mai vinde acum alțurile? Da, cine le mai vinde? Asta e întrebarea, dar sperieturi poate să fie. Adică sperieturi pot fi. Pot fi sperieturi. Exact, răbdare, cumpere gold de 3 ani și nu a mers prea bine. Exact, putea să zic că oricine ar fi cumpărat Cardano de 3 ani între 2020 și 2023. Ar fi zis, de fapt, între 2017 și 2020. Ar fi zis fix același lucru. Și ne putem uita din nou aici. Okay? Povestea Ada Cardano. Oricine ar fi cumpărat în aia 3 ani de zile și ar fi blestemat zilele. Okay? Dacă ne uităm aici la Ada Cardano și la povestea ei de aici, din 2018, dacă ai fi cumpărat 2017 aici, okay? Ai fi cumpărat de aici, n-a performat, deci 2017, n-a performat înapoi în all-time high până în 2021. Până în 2021, ok? Iar în penultimul an, dacă noi ne putem raporta la anul ăsta 2020, că ar fi 2024, Ada Cardano era la 0,08 cenți și tu ai fi cumpărat la 0,08, adică erai 10x pe minus, nu știu cum să zic, 3 ani. Nu este și că nu s-a mai întâmplat până acum. Asta nu înseamnă neapărat că Gold va face Cardano și va face all-time high. Nu neapărat, dar probabil o performanță va avea și Gold la un moment dat. Dar 3 ani au stat și ăștia aici, cumpărai Ada Cardano și poți să zic că cine păcea, că mulți au cumpărat Ada Cardano pe aici, care era în 2017. 60 de cenți s-a dus în 2 cenți, 98 ceva la sută cădere aici, 98,6 corecție pentru Ada Cardano și de-abia apoi iar și-ar venit din range-ul ăsta de aici, păi s-a făcut chiar și un minim. Aici ai avut, aici ai zis că e bottom-ul, dacă te uiți, bottom, s-a făcut din nou un fake out sub regiunea asta și de-abia apoi ți-a făcut urcarea pentru Ada Cardano. Și aici Ada Cardano același lucru, 2021 dacă te uiți, n-a mai făcut nimic, asta a fost o cumpărare la $2, acum este undeva 0,33. Da, acumulări, crezi că astea merg în sus, în jos, așa, imediat, an de la an, imediat. No, nu e așa, nu este așa. Bun.
Mai departe. Fed și Tia vor rupe. Așa zic și eu. Am trecut cu acel domn Ada, dar am ieșit până la urmă bine. Răbdarea contează. Clar că răbdarea contează și mare parte din piață nu o are. Unde vezi zic și în alt season? Foarte bine ambele în alt season. Bun, la cum ne mișcăm, cred că câștigă Sima pariu. Păi, ca să câștige trebuia să-l pună. Trebuia să-l pună, inclusiv acum, chiar dacă e foarte mult în defavoarea mea. Aș putea să pun pariu cu el pe Multivers X. Multivers Hex. Bun. Mai departe. Un preț de intrare decent în ETH având în vedere că am lichiditate prea mare în momentul ăsta. Păi dacă ai lichiditate prea mare și acum și sub 2000, eu personal l-aș face și acum și sub 2000. Sub 2000 aș închide ochii, aș închide social media, așa zice YOLO baby. YOLO baby cu desigur nu toți banii mei, doar ce-mi permit, îți dai seama. Pentru ETH și răbdare. Și răbdare, atât, răbdare. La un moment dat o să vă dați seama că singurul lucru pe care ar fi trebuit să-l faceți era să cumpărați ceva, să aveți răbdare. Atât. Și să aveți un plan. Gen să nu cumpărați tot odată. Nu repetați lăcomia. Da, lăcomia rupe tot în două. Lăcomia. Egledă numai când a fost 69 am făcut 3x, nu e suficient? E destul de bine. Dar mulți dacă a cumpărat în 200 e mai greu. Aptos trece de 100. Ar putea. Aptos și Sui ambele destul de decente. Din astea cu ceva relevanță. Dominanța 60,6. Bun, deci a pus cineva o întrebare foarte bună pe chat. Am răspuns la întrebarea în ce privește Bitcoin. Cred că v-ați mai liniștit un pic. Având în vedere că mulți ziceau, de ce nu performează, domnule? Băi, nu a performat în niciun ciclu, dacă te uiți. Adică niciun ciclu n-a avut performanță. Te-ai întors de la munte. Nu am fost la munte, am fost în Dubai. Și am și pus o postare în Dubai la Binance Blockchain Week. Am și pus o postare de Dubai. Poate mulți n-ați ajuns. E interesant pentru vacanță să stau acolo, nici dacă mi-ai dat bani. Adică între Dubai și București, dacă mai pune unde a sta, ar fi cel mai probabil București, okay? decât Dubai. Momentan sunt în Olanda, unde prețurile sunt mai mari decât în Dubai. Bun. Dar să ne uităm aici la postarea pe care am pus-o, măcar începutul, cred că asta vă interesează. De ce nu asta niciodată în Dubai, gen să am reședința în Dubai, chiar că taxele sunt mici, adică aș prefera să plătesc taxe. Miroase a tămâie peste tot, așa e, miroase a tămâie peste tot, imediat revin la idee. Miroase a tămâie peste tot, cel puțin în perioada asta în care am fost. Mirosea tămâie peste tot, în hotel, pe străzi, era tămâie peste tot. Nu știu dacă era tămâie exact, dar îți dai seama la ce mă refer. Nu știu, mie nu-mi place pur și simplu mirosul respectiv. Căldura este insuportabilă, mai ales vara, când sunt undeva la 45-50 de grade câteodată. Ok, deci foarte insuportabilă, nu prea ai ce căuta afară, adică trebuie să stai în casă non-stop. Internetul este controlat și de slabă calitate. Internetul este foarte controlat, adică unele site-uri nici le găsești, okay? în Dubai. Trebuie să intri pe VPN ca să le găsești. Natura este inexistentă, ceea ce mie nu-mi place, deoarece mie îmi place să merg mult pe jos. În Dubai mai greu, știi, adică mai greu. Natura este inexistentă, adică totul sunt betoane sau sunt clădiri peste tot. Am zis nu poți merge pe jos în multe locuri, fructele și legumele sunt vechi, așa este. Adică se simte o diferență la mâncare acolo, imediat o simți, cel puțin eu o simt mereu când merg în Dubai. Că doar ce sunt aduse din altă parte. Cafeaua este apă chioară și asta chiar că nu pot să suport. Eu sunt băutor de cafea, deci nu mi-a plăcut cafeaua din Dubai deloc, oriunde, indiferent unde ai fi mers. Nu era cafea ce trebuie, deoarece apa dă un gust ciudat cafelei. Traficul din ce în ce mai infernal de fiecare dată. De fiecare dată când ajung în Dubai, traficul din ce în ce mai infernal. Deci că în Paris. Deci că ajunge ca în București în curând traficul din Dubai. Între Dubai și București se alege București. Sunt și locuri mișto în Dubai. Clar, adică ca și vacanță, ca vacanță, e mișto, adică să stai 2 săptămâni, hai 3, hai o lună, e ok, mai ales în perioada asta, între noiembrie și februarie-martie, adică e foarte ok, deoarece nu este nici atât de cald, dar să stai acolo, adică să ai acolo reședința, mie personal nu mi se pare ceva wow și Bucureștiul ar fi mult mai ok din punctul ăsta de vedere. Cel puțin așa văd lucrurile între Dubai
și București, desigur, între Dubai, București și Olanda aș alege Olanda, dar asta e un alt punct de vedere, dar sunt și lucruri bune la Dubai, n-ai criminalitate, n-ai alcool, poate, nu știu dacă asta e bine sau nu, cu toate că ai vrea ceva alcool, mai găsești acum alcool, găsești, dacă te duci la un party de obicei au anumite venues, găsești și la unele hoteluri, găsești ceva alcool, dar în afară un pic mai greu să faci rost de alcool în Dubai, poți fi bine, poți fi și rău, depinde. Criminalitatea mică, deoarece acolo se te pedepsește foarte, foarte grav dacă furi ceva, dacă faci ceva, stai mâna, piciorul, habar n-am, pe legile lor de acolo din Dubai. Ai și ce vedea, adică ai clădiri mari, dacă ți-ți plac să vezi clădiri mari și chestii, le găsești pe toate acolo. Acolo e o îmbinare între Europa și SUA. Dacă îți place ce găsești, ce ai mâncat în SUA, găsești și în Dubai, adică majoritatea restaurantelor din SUA le găsești acolo și asta îmi place, deoarece poate, nu știu, la Cheesecake Factory, dacă vreau să merg, mă duc până în SUA, mă duc în Dubai, ca să mănânc Cheesecake Factory. Sau asta e doar un exemplu, adică asta e o îmbinare frumoasă din punctul ăsta de vedere. Ai zgârienori, ai fântână, adică sunt chestii pe care poți să le experimentezi, dar nu mai mult de o lună, adică mai mult de o lună nu prea. Aș zice de ce să stai în Dubai. Ca și te duci acolo, e ok ca vacanță, dar în rest nu. Bun. Păi de unde natură și fructe proaspete în Dubai, în oraș în mijlocul deșertului? Corect. Păi da, corect. Ce, am zis eu altceva? Nu există. Bun, când mai creștem și noi? Păi tocmai ce am făcut analiza pe BTC macro, în care probabilitatea este începând după alegeri. Aia e probabilitatea. Probabilitatea decât la nivel înalt. Probabilitatea este la nivel scăzut. Am zis eu înalt, scăzut este în Dubai. Bun, au magazin pentru alcool, da, dar nu prea găsești, asta ziceam. E destul de, nu e atât de des cum e dacă vrei să bei o bere, de exemplu. Nu o găsești atât de des. La cât beau, nici nu vreau să aud de Dubai. Bine, ce crezi de adunarea BRICS care a fost? Momentan BRICS-ul e încă prea mic pentru a zice ceva real. Am dat de Beni Mincu la Brașov, am poză cu el, măcar zice aici cineva, dar a fost și conferința celor de la Multiversix, a fost pusă în același timp cu Binance Blockchain Week, vedem cea din Seul cum va fi de anul viitor, sperăm un bull market. Salutare Serghei, bine a venit pe chat, Valentin aici este și el, la BRICS acolo este doamna, a spus statele din, nu știu, nu mai văd, nu văd comentariu de... Vedem că s-au scris 1519 voturi aici, vedem ce s-a votat până acum, ia să vedem, dacă ne uităm aici, aproape 900 de like-uri, aveți butonul mai jos, ia să ne uităm, avem verde pentru la noiembrie și imediat trecem la statistică, imediat. Vreau să vă reamintesc că aveți toate linkurile de care aveți nevoie în descrierile cele oficiale, că vorbim de XFi, care este sponsorul acestui canal, îl găsiți aici un exchange de cripto românesc de versiunea 3, aveți linkul în descriere. Că vorbim de Patreon pe care îl găsiți aici tot în descriere, aveți desigur și danielniță.ro shop, aveți și NordVPN cu reducere de până la 74% tot aici și vă puteți schimba ideea, dacă nu vă place după o lună puteți renunța și primi banii înapoi. Aveți Bybit-ul aici, un airdrop de până la $500 din câte țin o minte, dacă vă înscrieți prin linkul ăsta, o poziție de trading, ok, prin linkul ăsta, acțiune Toro, găsiți aici și ETF-uri, Binance-ul pentru futures, la fel ca pe Bybit, aveți 10% din fiuri, Trezor, Ledger și toate cele le găsiți aici, inclusiv Discord-ul. Hai să trecem acum la partea de statistici, toți suntem aici, ca să nu uit, și apoi facem overview. Statistica, hai să vedem. Statistica, avem așa... Bun. Deci suntem octombrie aici. Octombrie, nu știu neapărat dacă a închis la 13,87. Dăm aici un zoom ca să vedeți un pic mai bine. Hai să vedem cât a închis aici luna octombrie. Dacă ne uităm un pic pe monthly. Rapid. Monthly, dar nu pe ADA vrem, ci pe BTC-ul, dacă se poate. O lăsăm pe ADA, că vine și vremea ei, dar nu acum. 68,3 BTC, ok, stă binișor.
cât de cât. Vreau să suntem 68.000 la weekly neapărat. Bun, hai să vedem aici cât a închis pe luna asta. Dacă punem aici cursorul, putem să vedem că a închis 10,76% pe urcare. Nu este rău, deci un 10,76 n-a închis rău deloc. Aici era 13 deoarece graficul ăsta era făcut mai de mult, ok? Bun. Dacă ne uităm aici, la octombrie a mers similar în cazurile precedente din 2019. Putem să că ultimul an a fost 2018 în care am văzut în octombrie roșu. În rest am avut inclusiv din 2015 numai verde. Ok, numai verde. Parcă data asta nu a fost diferit în ceea ce privește Bitcoin în octombrie. Am avut un 10,7% pe urcare și după ce septembrie și el a fost verde, ușor, fără să-ți dai seama, Bitcoin pune verde, cel puțin 2 luni la rând. Acum urmează noiembrie aici, putem să vedem că aveai un average aici de undeva la 22%. În average pentru la octombrie n-ai avut decât jumate din el. Dacă ne uităm la median ai fi avut 21, deci destul de aproape. Dacă ne uităm aici la noiembrie, ai undeva la 46 în average și un 8% în median aici, 8,81. Ne uităm poate mai mult la median, dacă am face măcar un 10% pe luna asta noiembrie, hai să ne uităm aici, un 10% de aici ar duce prețul la 77.000. Un 12% l-ar duce la 80.000. Un 14% de fapt l-ar duce la 80.000. Ar fi frumos să vedem un 14% pe luna asta sau măcar să vedem la un moment dat un 14% conchidere un pic sub 80.000 pe noiembrie. Ar fi destul de bun. Ar fi destul de bun aici, ok? Noiembrie ca probabilitate putem să vedem din ultimii 10 ani de aici avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 verzi și 4 roșii. Probabilitatea în favoarea taurilor din nou, ok? Din nou în favoarea taurilor aici probabilitatea pentru noiembrie. Foarte, foarte frumos. Putem să vedem noiembrie și decembrie. Putem să vedem 2023 ai avut verde în noiembrie, verde în decembrie. În 2022 ai avut roșu în noiembrie, roșu în decembrie. În 2021 ai avut roșu în noiembrie, roșu în decembrie. În 2020 verde în noiembrie, verde în decembrie. În 2019 roșu în noiembrie, roșu în decembrie. Iar în 2018 la fel ai avut aici roșu în noiembrie și roșu în decembrie, apoi verde. Ultima iterație în care ai avut un noiembrie verde și un decembrie roșu a fost 2014, deci vreo 8 ani de zile de date ne arată că dacă noiembrie se va termina verde, probabilitatea foarte mare ca și decembrie să spun aici cât de cât bine. Decembrie e un pic mai împărțit, vedem 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu? 2, 4, 6, roșii 1, 2, 3, 4, 5 verzi. 50, cam 55 probabilitatea aici. Aici o probabilitate clară de 60, probabil 60, 40, 65, 35 în favoarea taurilor pentru noiembrie și eu personal înclin spre verde, ok? Chiar dacă este an de alegere. An de alegere a mai fost și 2020 în care ai pus un 42% aici în noiembrie. Se poate observa și an de alegere a fost și 2016 unde ai pus un 5,42 aici, 2012 nu avem. Dar ultimii 2 ani de alegeri din noiembrie au fost verzi, din nou în favoarea taurilor. Exact. De data asta tot verde aștept măcar între 8 și 12% pentru noiembrie pe urcare. Asta ar duce măcar un all-time high pe luna noiembrie, cel puțin spre asta înclin momentan. Dar, cum am și zis în tweet-ul de aici, pare că noiembrie începe similar ca lunile precedente și imediat vă explic despre ce vorbesc. Uite aici, nu? Parcă am zis, da. Așa, bun, bursa continuă căderea, Bitcoin așa, bun. Volatilitate negativă la începutul lunii noiembrie, similar cu august și septembrie. Și ce ziceam, dacă ne uităm aici la august și septembrie un pic, august-septembrie, poate vrem să mergem pe un daily. Unde este august? Bine, avem aici, uite, augustul, dar avem și iulie, vezi? Iulie, avem augustul aici, iulie ăsta a fost undeva la final. August, dacă ne uităm, 5 august, ai avut corecția în zona de 49.146. Septembrie, dacă ne uităm aici, ai avut corecția tot pe 6 aici, dacă ne uităm la 52.000. Iar octombrie, tot la început, aici pe 9-10, ai avut corecția undeva în 58.000. Acum pare că nu e diferit nici data asta unde va merge corecția. Atâta timp cât corecția nu pică sub regiunea de 59.000,
încă este bine. Adică o corecție, să zicem, în regiunea de 65, poate chiar 63, nu ar fi rea, ok? Orice sub regiunile astea, da, atunci te poți gândi. Dar dacă la început până pe 10 avem o corecție aici, în range-ul ăsta, din nou ți-ar pune minim în urcare, minim în urcare, minim în urcare la macro aici, ca ulterior să poți să vezi mutare, ok? Să poți să vezi mutare și o să ștergem acest grafic ca să se observe mai bine. De aici, ușor, Bitcoin îți face grind, ok? De aici mă refer la august, de când ți-a pus dump-ul ăsta, știm foarte bine că aici vine recesiunea și n-a venit. Din zona asta de recesiune în care ar fi venit, momentan suntem la un plus 38%, mai țineți minte urșii, erau aici gata, mergem la 30.000, 25.000, whatever. Momentan nu s-a întâmplat și suntem mult mai sus, chiar cu 38% mai sus decât regiunea, și dacă ai fi șortat de regiunea asta de aici, erai sub apă grav, ok? Bun, și acum așteptăm în mare parte a patra, undeva pe aici, dacă ar veni în alegeri, dar nu e neapărat să se întâmple așa, și atunci ulterior Bitcoin se face grind fără să-l observi, grind up de aici, ca ulterior să ți se ducă spre all-time high. Adică la macro nu avem de ce vorbi, macro este intact, așteptăm all-time high, așteptăm mult peste all-time high pentru BTC. Acum, la nivel micro e foarte, foarte frumos să țină 66.000, la nivel median un micro, 66.000, 65.3, week-urile astea de aici pe care ți le-a pus de pe 24 octombrie, ar fi foarte, foarte frumos să ți le țină și înclin pentru a ține nivelul ăsta, chiar dacă ai volatilitate, ok? Ar fi foarte, foarte frumos să țină chiar 68.000, adică why not? Adică nu trebuie neapărat Bitcoin, să zicem așa, să pice neapărat sub 68.000 și aici ne referim la weekly, ok? De la time frame de weekly. Ar fi foarte, foarte frumos, dar având în vedere volatilitatea care vine săptămâna viitoare și cum închidem candela asta, nu prea grozav, deci mai următor duce măcar în 65-66 pentru un retest, care zona asta desigur a fost din trecut ceva rezistență aici, în august ceva rezistență aici, în septembrie și ceva suport aici. Faza e că dacă nu era retestul ăsta ai fi zis că da, ar trebui o retestare, dar deja ai avut aici un retest odată, ok? Nu trebuie neapărat, ok? Nu trebuie neapărat. Dacă mâine, de exemplu, închidem peste 69.000, retestarea asta posibil să nu mai vină și să vezi direct de aici racheta, ok? Pentru BTC. Asta cum am închis la weekly pe EMA-uri, încă bine, atâta timp când menține 65.000 nouă EMA, hai să zic 65.000, 66.000, încă bine aici BTC-ul pentru EMA-uri, n-ai ce discutai și cross aici între 9 și 21 EMA care sunt destul de bune. RSI-ul bine aici, ți-a găsit suport, vorbeam despre asta și acum din nou pare că se găsește suport în regiunea asta de aici. Ai un gap destul de mare până în range-ul ăsta de 70, care ulterior probabil va fi atins de BTC. Nu pot să fiu bearish pe BTC aici, orice ar fi, cel puțin uitându-mă la RSI și la price action, chiar dacă weekly o arată așa și e posibil să găsim o corecție săptămâna viitoare. Bun, a dat gol FCSB pentru cine urmărește. Bun. Avem aici BTC-ul pe MACD, avem foarte, foarte bine și închiderea asta pe weekly, avem 3 săptămâni de urcare aici. Ai vrea să vezi de-a 4 în all-time high, ar fi foarte, foarte frumos, dar având în vedere alegerile e atât de improbabil. Stocasticul un pic în regiunea superioară, dar ăsta poate să stea aici și să-ți facă asta o lungă perioadă, ok? Poate să stea în range-urile astea, atât timp când nu pică sub 65, e ok, orice în range-ul ăsta poate să stea o lungă perioadă în zona superioară, cum a făcut și aici. Cum a făcut și aici, în range-ul ăsta, cum a făcut și aici, ok, în regiunea asta. Bun. V-am zis eu că Miculescu se trezește, nu m-ați crezut atunci, făceați mișto de el când s-a vopsit în cap. Bun, pe daily frumos aici weekly-ul, pe daily frumos aici 21 EMA-ul, ți-a testat, dacă ar ține 68-ul, ar fi perfect, deoarece ți-a testat 21 EMA, e ok, atâta timp când menține 21 EMA, extraordinar pentru BTC, apoi ai suportul în 55. Care probabilitatea aici, dacă ne uităm un pic, probabilitatea e ca mai devreme sau mai târziu săptămâna asta să găsești un bounce. Ai putea să vezi range-ul ăsta de aici în alegeri, e posibil, depinde foarte mult de rezultatul alegerilor și ce se va întâmpla, e posibil, dar cred că în FOMC ne vom reveni, fie că ținem nivelul ăsta, fie că mergem mai jos, ne vom reveni probabil în FOMC și vom sparge 70.000, cel puțin așa o văd. Bun. Da, gold se poate opri la 9, numai dacă Bitcoin se duce sub 60.000 din nou, asta e. Avem aici un super chat mare de 250 de RON pe care nu l-am văzut de la Ganimede. Domnul Ganimede, mersi de super chat 250 de RON.
N-am văzut dacă ai zis ceva, n-am observat, ia să mă uit imediat să văd. Dar n-am văzut că ai lăsat un comentariu sau ceva. Buy your own. Nu. Asta era dacă să cumpăr eu super chat. Ok. Frumos aici. Bro is in a bull market, a lăsat Sergiu aici. Așa pare, dau și eu un like. Mersi, apreciez foarte, foarte mult acest super chat de bull. Poate știe el ceva ce noi nu știm. Aia e întrebarea, nu? Poate. Ne întoarcem la ale noastre, deoarece deja o oră și 46 de minute, nu știu cum naiba au trecut. Bun. Mergem mai departe. Avem 68.435, deci da, am analizat pe BTC, pare că e la suport din nou aici. Vreau să văd unde a închis 69.730, lasă gap aici, având în vedere că momentan e prin regiunea asta de 68, nu e un gap prea mare, ce-i drept. Nu e un gap prea mare, dar e unul. Ar putea fi, mai ales pe timeframe-urile mici, ar putea fi un gap aici lăsat. Dacă deschidem regiunea asta de aici, care probabil va fi închis. De 69 am putea tranzacționa din nou în 69, în 69.7, având în vedere că este zona asta de aici de gap. Interesant. De obicei ne tranzacționăm spre CME. Dacă mai țineți minte, momentan suntem undeva sub CME, unde a închis CME. Asta ar însemna că putem vedea până la final de săptămână ceva urcări aici. Dacă ne uităm pe 4 ore, ar putea zice că 4 ore ar putea să stea peste 69.000 mâine. Luni știm foarte bine că per probabilități este o zi bullish pentru piețe. Dacă ne uităm pe timeframe-urile mici, din nou îți arată că e posibil să vezi bounce. Acum, ce cred că se va întâmpla? Cred că vom vedea bounce-ul, posibil spre 69.5 dacă ne uităm la cum arată timeframe-urile mici. E posibil să vină bounce-ul aici, poate noaptea asta, poate mâine, spre CME, când se deschide CME, e posibil să deschizi pe aici, dar având în vedere că mergem spre marți ai putea să găsești dump-ul, poate înapoi în 67, poate chiar mai jos în 66 de aici, iar în FOMC să-ți reiei trendul bullish. Cel puțin asta aș vedea de la BTC. Acum, se poate duce și mai jos de atât. Adică dacă vine Kamala să duce și mai jos, ar putea să ai o spaimă de asta cu un week în 60, habar n-am, nu știi, foarte greu de ținut, dar nu înclin neapărat spre asta, adică Bitcoin mi se pare destul de strong momentan, adică chiar mi se pare strong aici. Timeframe-urile mici sunt un pic problematice, dar la macro arată încă bine, chiar dacă weekly-ul ăsta a arătat cum a arătat aici. Monthly-ul a închis cât de cât decent, cu toate că ai fi vrut un 71.3, a închis cât de cât decent și noiembrie deschide un pic very similar cum a deschis. Aici, dacă vedem, a deschis inclusiv septembrie, inclusiv octombrie și acum apare că inclusiv noiembrie deschide similar. Monthly-ul cum arată? Monthly-ul, RSI-ul, nu știu, a făcut bounce de aici, totuși l-ai fi vrut din nou un bounce să vezi regiunea de 70. Monthly-ul un pic în pioneză, dar vrei să vezi finalul lunii. 68.5 pare că Bitcoin încearcă să urce aici momentan. Dacă ne uităm pe MACD-ul încă nu este la zona de cross și aceste bine. Nu, e ok. Dominanța, dacă ne uităm aici la dominanță, ce vedem? 60,5 pentru că Bitcoin urcă și din nou dominanța îți arată că Bitcoin probabil va testa 69,4 pe timeframe-urile mici, deoarece dominanța urcă. Asta era traiectoria pe dominanță între regiunea de 59,6 și regiunea de 61,8 aici pentru dominanță. Asta am putea vedea. Acum, o analiză pe dominanță ne arată că 2016 dominanța era la 95%. Ai picat aici destul de agresiv, ai făcut 70% în 2017 și apoi în 2018 ai atins 35% dominanță. Un alt coincident de poveste aici. Acum, din 2018 putem să ne că n-am mai urcat peste regiunea asta, nici măcar de 78%. Am pus topul undeva la 72, iar teoria spune că nu vei mai atinge peste nivelul ăsta. Asta zice teoria, în ceea ce privește dominanța BTC. Și tin să o cred. Adică nu vei atinge peste 73%. Având în vedere că ești aici, ce zice treaba asta? Zice că mai devreme sau mai târziu vei încerca din nou posibil un top. Acum, topul ăsta ar putea veni aici, în 61,8 sau ar putea încerca un 64. Rămâne de văzut care va fi mișcarea și cât de agresivă va fi. Dar tin să cred că măcar vom vedea un 61,9, având în vedere că Bitcoin încă n-a făcut all-time high. Când Bitcoin face all-time high, dominanța fulgeră, îți dai seama. Și teoria e că urcă Bitcoin în all-time high, 80.000, 90.000, 100.000. Dominanța urcă 62, 63, 64, pe
de corecția Bitcoin se face distribuția și când Bitcoin se stabilizează altcoin season, cum s-a întâmplat și în ciclurile precedente, ok? Dar în prima fază, ca să scapi de dominanța asta foarte, foarte bullish, trebuie să vezi Bitcoin în all-time high, ok? Că altfel nu o să scapi de dominanța asta bullish, cum arată momentan aici. Foarte bine. Foarte, foarte bine. Dominanța 60,5, iar ETH BTC ne uităm imediat să vedem cum arată, dar intri într-o zonă un pic largă aici pentru dominanță și vezi că ai mers pe scări o lungă perioadă, similar cum ai mers pe scări în perioadele trecute, la fel probabil vei lua liftul la un moment dat, fie că vorbim de zona asta în care ai mers pe scări lateral și a venit liftul, similar și aici probabil la un moment dat va veni liftul și liftul ca de fiecare dată este unul rapid. Este unul rapid. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în momentul când va veni altcoin season va fi rapid și de data asta, adică 3 săptămâni, o lună jumate, 2 maxim de altcoin season, în care dominanța va face exact, cel mai probabil cum vezi aici, un dump destul de major care se va derula între 1 și 2 luni, cel puțin așa aș vedea, o să va întâmpla foarte rapid. De ce se întâmplă rapid? Pentru a nu-ți da posibilitatea să intri în asta, ci să intri în topul din altcoin season, adică în 2-3 luni, toată lumea zice altcoinurile sunt viitorul și apoi din nou nu mai sunt viitorul și vine bear market, ok? Bun. Bun, și asta înseamnă că da, din nou bubuiala va fi destul de rapidă în ceea ce privește altcoin season și X-urile se vor face destul de rapid și data asta nesperat, doar ce îți dai seama că nu se mai speră cum nu s-a sperat nici în ciclurile precedente, similar. ZK sau NA ce acumula ambele le-aș acumula și ambele le am acumulate. Nu trebuie să fii bogat ca să ai BTC, se poate intra și cu fonduri mici. Corect, asta este o prostie că trebuie să ai fonduri mari ca să intri în BTC, NTH sau în orice vrea să investești. Am mai zis-o. 3 ani de zile, dacă ai fi avut fonduri puține, ăștia 3 ani de zile ar fi fost în favoarea ta, deoarece cu fonduri puține ai fi putut acumula în fiecare zi ce ai fi dorit tu. 3 ani de zile, îți dai seama, în fiecare zi puneai acolo 10 lei, erai bine pentru că ai fi acumulat foarte, foarte bine, ok? Pe perioada asta. Dacă bear market-ul durea, nu știu, 6 luni, nu mai aveai timp cu fonduri puține. Cu fonduri puține ai nevoie de bear market-uri mai lungi. Asta ai nevoie cu fonduri mai puține. Chiar dacă nu o crezi, așa e. Așa e. Bun, se aruncă de la etaj, nu vine liftul. Bun. Spaniei, 0 Spaniei pentru cei care sunt tot pe profit cu această scădere. Normal că luăm toți alți să facem bani cu ei, da, dar la alți trebuie să suporți volatilitatea și timpul, adică nu e ușor, știi cum e. Bitcoin ai fi cumpărat, era mai ușor, acum e aproape spre all-time high. ETH din nou a performat și ele, 3 în bottom. BNB a stat destul de bine, capitalizări mari, risc mai mic, Solana sau alte, luând mai mici, acolo volatilitatea, trebuie să știi trebuie să ai stomac pentru ea. La ce prețuri mai putem acumula TIA și Țăcai? Da, ajungem și acolo, aveți puțină răbdare, că n-am terminat de partea asta de analiză primară, basic, chiar dacă ne îndreptăm spre 2 ore aici. Bun, 2442 pentru ETH din nou aici, bă ce bine arăta, din nou aici, din nou în regiunea asta, de-aia nu-mi plac liniile de trend, deoarece ele pot fi mutate. Pot fi mutate, dar din nou, dacă observi, din nou vine în regiunea asta de suport, 2414, ești într-un fel într-un triunghi ascendent, dacă spargi regiunea asta de aici, o să ai un breakout major, ok? Deci dacă vreți să fiți bullish pe ETH, asta e regiunea undeva 2756-2809, cu triunghi ascendent, target între 3376-3540 în ceea ce privește ETH aici. Mai cred că va mai performa această fosilă, da, cred că da, dar uite cum arată weekly-ul. Nu execrabil, dar se putea și mai rău dacă ar închide, nu știu, sub regiunea asta de aici de 2385. Nu arată prea bine, dar bottom-urile niciodată nu arată bine. Că niciodată nu arată bine și niciodată nu sunt ușoare. Dacă vedem bounce din nou de aici, cea mai frumoasă teorie pentru ETH, bounce din nou de aici, și dacă se apropie data asta de regiunea de 2740, probabil face breakout data asta. Și atunci triunghiul ăsta, care triunghiurile astea au o probabilitate foarte bună de încredere pentru cripto, ai putea să vezi regiunea asta superioară 3350-3540 pentru Ether. Acum, dacă sparge range-ul ăsta și ziceam, sunt pregătit să mai cumpăr sub 2076 sau sub 2000 până în regiunea asta de aici 2500 în caz că se întâmplă. Și foarte bine că Kaun are acea teorie că ETH va performa slab în Q4 și va face o capitulare spre regiunea asta de aici. Să vină, dacă mă întreb pe mine, dar nu înclin spre ea.
Nu înclin spre ea momentan, având în vedere că ești aici în range-ul ăsta. Nu înclin momentan, dar dacă vine, să zicem, și teoria lui în sfârșit are dreptate, că am mai avut teorii de genul ăsta, inclusiv când ETH era aici, în regiunile astea, și zicea că ne îndreptăm la un double bottom sau mai jos, ceea ce nu s-a întâmplat și apoi am făcut 3900. Teoriile lui sunt bune în ceea ce privește dominanța și paritățile cu BTC. Acolo mă uit foarte, foarte atent la CCK. La paritățile cu USD nu prea a dat rezultate bune de când mai mă uit eu la contentul lui când mai am timp. Dar în mare parte aici vedem dacă teoria lui cu 1500 e valabilă. Dacă ești pregătit să cumpăr, nu renunț la ETH. Îmi place în continuare cum arată această criptomonedă la macro și nu o să renunț. Avem aici un nou super chat major. Ganimede, apreciez un follow pe Twitter la Ganimede 0x, te urmăresc pentru că ești singurul YouTuber din România care este legit și transparent. Mersi, o să mă uit după la Twitter-ul tău și e posibil să-ți dau un follow dacă consider, îți dai seama, dar mersi foarte, foarte mult de super chat și apreciez, ok? Vine Bubuiala, zice cineva pe chat aici, deoarece avem un super chat de 500 de RON. Da, de obicei nu avem super chaturi atât de mari decât în bull. În bull, da, sunt super chaturi și mai mari. Bun, mai departe. ETH și BTC. Deci ETH USD Așa, se ține în continuare aici, face minime în urcare, încearcă măcar, ultimul minim a fost la 2377, acum ați încearcă la 2430, se târăște ca un gândac momentan de bucătărie, dar se târăște aici, sperăm la un bounce, dacă Bitcoin face bounce-ul și ăsta probabil va avea bounce pe termen scurt, după cum arată oscilatorii, probabil în regiune superioare, unde ar fi ele, ia să ne uităm un pic, probabil undeva 2494, cel mai probabil. Bun, așa cum zic că din perspectiva tokenomics-ului, dacă va fi un layer 2 care va performa, probabil va fi ZK, deoarece până în, cred că, nu știu, iunie-iulie nu se deblochează nicio monedă. De asta, ca să-ți zic legit. Bun, weekly-ul n-arată fenomenal, da, 2035 poate, dar din nou 55 EMA-ul n-ar trebui să pice în ceea ce privește ETH și USD. Adică chiar dacă retestezi 55 EMA, n-ar trebui să pice. 55 EMA pentru Ether. RSI-ul arăta extraordinar de bine pe weekly, vezi? Și la Bitcoin arăta similar când a căzut sub 60.000, arăta foarte bine dacă ar fi ținut retestul ăsta la SMA 14. Nu e târziu, vedem săptămâna viitoare care e foarte important pentru Ether aici. Foarte, foarte important. Iar încă nu avem cross pe MACD, dar și sellerii încă sunt epuizați cât de cât aici. Asta ar duce bine spre cazul cât de cât bullish. Ok, cât de cât bullish. Bun, UST.D, nu? Cam la ăsta sau nu? ETH BTC 3.5 moare. Moare ETH BTC. Mai am un buy pe ETH BTC, am avut unul aici în range-urile astea, mai am unul aici, undeva în 002.9. Pare după cum arată că ar vrea. Asta nu înseamnă că neapărat se va întâmpla, dar da, targetul ăsta ar fi în 003 aici. Ăsta RSI e spre un bottom cei drept, similar cu 2016, similar cu 2018, similar cu 2019, similar cu 2022-2023. Ăsta îți arată că da, ăsta e anul în care va capitula cel mai probabil ETH BTC. Dacă observi aici, din nou intră în regiunea de capitulare și asta îți arată că da, altcoin season-ul ar putea veni și e pe vine, având în vedere din ciclurile precedente. Dacă ETH BTC va renaște din cenușă și nu e departe, a zice. Ok, nu e departe, uităm la oscilatorii, nu e departe, întrebarea e la ce nivel, ar fi. Mulți ar zice 0029003, dar știm foarte bine că aceste zone nu sunt atinse și dacă sunt atinse, posibil să ducă mai jos, adică în 0024. Dar da, în range-ul ăsta de aici probabil vom mai avea un buy, dacă nu ajunge acolo, nu, deoarece am suficient ETH momentan în portofoliu. BTC Pump, unde e? Că nu e. 68.5. N-are un pump așa mare. 68.5, ok, 68.5. Da, credeam și eu că e 69.000, dar nu e. Nu e atât de mare pumpul. Roberto. Bun, UST.D, care din nou a făcut bounce. Incredibil, dar adevărat.
Din nou a făcut bounce din zona asta de aici, de sub 5. S-a adus sub 5, am zis desfacem moetul. Totuși ai un trend descendent aici, destul de major. Cel mai important acum să nu-l vezi peste 5.47, unde și-a găsit rejectarea de rigoare. Okay. Asta era bam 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 teoria și apoi puf, rect. Da, dacă ne tranzacționăm spre 47, probabil all-time high Bitcoin, dacă tranzacționăm spre 386, posibil și ETH. Și sub asta altcoin season până în 2,5 unde se termină ciclu. Cam asta ar fi perfecțiunea din momentul de față pentru dominanță, care arată bearish. Okay? În continuare arată bearish aici. În continuare arată bearish. Atâta timp când nu rea 6.2, 6.5. Bun. Bun. Ce-a făcut și dominanța, ce ar mai fi de zis aici? Total 3-ul, ce se întâmplă cu Total 3-ul și apoi facem overview pe toată piața. Total 3-ul în același bull flag major, atâta timp cât ține nivelul de 536 de aici, atâta timp cât ține nivelul ăsta în același bull flag. Sub nivelul ăsta mai nasol. Vedem că a spart linia asta trend și acum ți-o retestează aici ca suport, cel puțin momentan. Nu e atât de rău, dar vrei să țină nivelul ăsta, vrei să ține 582 sau 506, 560 aici pentru Total 3. Adică n-ai vrea neapărat, n-ai vrea asta, ok? N-ai vrea asta, deoarece asta ar însemna din nou reacumulare aici, similar și de-abia apoi pump. Ar să țină măcar nivelul de 520, dacă e să o luăm așa. Bun, am fost pe calendarul economic, l-am dat la o parte. Aici, CME-ul l-am dat la o parte. Ne-am uitat și pe probabilitățile pentru noiembrie, care sunt în favoarea taurilor. Ok, în favoarea taurilor aici. S-a votat, vedem pe voturi aici, aproape 1000 de like-uri, aproape 1000 de like-uri aici. Nu apreciez super chat-urile date de Ganimede aici, ambele. Aveți aici butonul de like, poate ne dăm spre 1000. Nu uitați că am un sponsor pe canal la XFi aici, XFi. Bun, găsiți site-ul lor mai jos. Bun, mai departe. Bun, da, deci aveți aici butonul de like, o ducem în 1000 imediat. Am să oprim acest, nu? Hai să-i dăm așa, să mai facem unul. End pull, că pe ăsta l-am văzut. Așa, azi dacă mai putem face 1, start pull, aici, Trump sau Camila. Camila, i-am zis Camila, dar e Kamala, ok, știți voi la ce mă refer. Trump, Kamala. Hai să facem așa, Kamala, Trump. Kamala sau Trump? Votăm! Și dacă mai avem timp, mai facem unul. Bitcoin în 2025. 100.000, 150.000, 200.000 sau sub 50.000. Nu știu dacă, da, ceva pe acolo. Ce părere ai de ideea lui Benjamin Cohen în legătură cu ETH? Și tocmai am zis că nu sunt de acord cu ea, dar dacă se întâmplă, adică pe probabilitățile mele nu văd 1500, văd maxim 2000 de la ETH sau un pic sub 2000, gen 1900 și apoi bounce major. Adică un fake out sub zona de 2000. Asta aș putea să văd, dar 1500 nu văd. 1500 nu văd. Dacă vine 1500, să vină 1500. În ce media e pe Celestia? Nu mai țin minte, trebuie să mă uit în portofoliu, trebuie să-l refac. Cred că 6 și ceva, cel mai probabil. Dacă se duce mai jos, aș mai lua. Trebuie să pui și opțiunea sau altcineva. Păi n-are cine să ia altcineva decât Trump sau Kamala, că ăștia sunt. Vedem deja 72% pentru Trump. Deja știam oricum că majoritatea aici Trump îl vrea. Îți dai seama pentru ce, nu? Pentru a ne pompa bags-urile, că altfel câteva luni o să fie un pic paragină. Dacă vine Camila. Daniel, bine ai venit pe Patreon. Mersi că te-ai abonat. Miculescu a dat și el gol. Asta e David Miculescu. Nu este celălalt. Am zis eu din greșeală. Nu este Tavi Popescu. Popesco. Tavi Popesco. Bun. Mai departe. Dacă nu știu că în Trump o să ajung pe străzi, zice Manu Ionuț. Hai să vedem. Dar ce ai pariat toți banii pe Trump sau ce ai făcut? Hai să vedem. Cum se numea? Polymarket.
Să vedem aici. Uite acum mai aproape de adevăr, 54%. E în cădere aici. Pennsylvania e cea care va decide. Aici e treaba. Unde este? Totul se reduce la Pennsylvania. Unde este? Nu o văd. Asta e, uite. Momentan 54 conduce Trump aici. Versus 46. De asta mi se pare importanță majoră aici. Desigur și Michigan. Michigan și cu Wisconsin. Ambele mi se pare interesante, unde conduce momentan bine Camila aici în ambele. Illinois, nu, aici întotdeauna asta a fost pro-Kamala. Ok. Și restul cam la fel. Mai ai North Carolina, unde clar o să fie probabil Trump. Mai ai aici Georgia, unde clar o să fie probabil Trump. Alte swing states în afară nu. Se poate vedea unde se duce lupta aici, în Pennsylvania, destul de clar. Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, astea trebuie să vă uitați la ele cine câștigă aici. Mai desigur Nevada un pic, unde e mai strâns pe Nevada, Arizona nu prea, aici Trump destul de clar în regiunile astea. Așa, ai California, aici întotdeauna câștigă democrații, de când lumea și pământul, Oregon la fel și cu Washington la fel. Ai Colorado clar al lui Kamala. Aici Texas întotdeauna a fost al republicanilor, la fel și Alaska. Aici Louisiana lui Trump, toate astea lui Trump aici. De asta momentan arată așa. New York-ul e al lui Harris, e a democraților mai mereu. Deci aici se duce lupta. În astea 3-4 state, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, cam asta și mai Nevada un pic aici, care ar mai fi. Asta 4 state, aici se duce lupta. Ok, aici se duce lupta. Oare de ce au crescut așa mult oddurile pe Camila? Deoarece s-a pariat pe ea. În primă fază s-a pariat, aici sunt pariuri, aici astea se pot face să vă arate cum vor în mare parte dacă ai suficienți bani. Dacă eu pun 10 milioane pe Trump, puteți să că urcă la 65% oddurile lui Trump, deoarece s-a pariat foarte, foarte mult pe Trump. Okay? La fel ca meciurile de fotbal, dacă joacă Steaua cu Dinamo, sau FCSB Steaua cu Dinamo, așa, și are FCSB 1.25 și Dinamo are, nu știu, cotă 7. Dacă eu pariez foarte, foarte mult pe Dinamo, o să-i crească cota lui FCSB, nu? Cam asta. La fel și aici. Dacă eu pariez pe Harris, o să-i scadă lui Trump. Din punctul ăsta de vedere, că e invers față de cotele de la pariuri. Bun. Câștigă Kamala și atingem până la Revelion 30% din all-time high acestui ciclu. Ok. Egal pe pool-uri. Biden avea 8% în plus la pool și Hillary 5%. Da, de data asta pare că Trump are în plus. Pentru prima dată. O să vă dea Trump pateu cu pâine nu o să mai puteți duce. Mai nu ne dă nimic el ce să ne dea. E pur și simplu ideea că ar putea să plece Gary Gensler. Asta e chestia. Că în rest, îți dai seama că Trump zice multe el. Așa arată oddurile, vedem ultimele zile, vedem o creștere aici, plus că multe vedete au venit pro-Kamala și pare că oddurile sunt unde v-am zis eu, aproape 50-50, dacă mai țineți minte, mă întrebați, Trump urcă, nope, sunt foarte aproape, a zice 51% Trump, 49% Kamala, ceva de genul ăsta, ceva pe acolo, momentan le văd, foarte aproape, o să fie foarte apropiate aceste alegeri aici. Popular vote, votul popular vine la Kamala Harris. Pentru cei care nu știu, Trump are doar 26% să câștige votul popular. Ar fi o surpriză majoră. Știți că la ei nu neapărat dacă câștigi votul popular ești președinte, ci dacă câștigi acele state ești președinte. Nu trebuie neapărat să câștigi votul popular. Și sunt electorii, că unele state au mai puțini electori și unele au mai mulți electori. Știi? Și asta nu înseamnă că câștigi votul popular ești președinte. E interesant, nu? Bun. Trump win every single state. Mamă, 21% ca Trump să câștige fiecare stat. Aș paria împotrivă. Swing state. Ok, asta da. Nu cred că va câștiga every swing state. Adică nu știu Michigan dacă va câștiga. Improbabil. Bun. Trump gets more black votes than 2020. Da, cel mai probabil. Cel mai probabil aici. Cel mai probabil. Bun, hai să ne uităm să vedem ce s-a mai întâmplat pe știri. Mergem pe cripto aici și ne uităm. Aveți în comunitatea asta tot ce aveți nevoie și o să fie și din ce în ce mai condensată treaba în următoarea perioadă. Aveți puțină răbdare.
O să aveți un dashboard în care o să puteți vedea tot ce aveți nevoie. Ok, bun, hai să ne mai uităm aici ce mai face Buffett. Compania lui Buffett, Berkshire, are în prezent peste 325 de miliarde în dolari în numerar, doar ce a mai vândut niște Apple stock, vinde într-una asta Apple și putem să vedem aici pile stock-ul de cash. Până acum ai văzut, în august a vândut, n-a venit cea mai mare criză, la un moment dat probabil va avea dreptate, nu? Și va veni, dar el stă în cash de foarte multă vreme, ce-i drept. Berkshire, dar a făcut și foarte mulți bani și nu vrea să-i pierde, îți dai seama? E frica aia de a pierde bani, uite aici, vezi câți bani are în momentul de față în cash. Așteaptă ceva, așteaptă o corecție majoră. Sigur, BlackRock Larry Fink a declarat că nu vom vedea rata dobânzilor la nivelul scăzut pe care îl anticipează oamenii, cel mai probabil da. I think today, I think we have governmental policies that are embedded inflationary. And with that being said, I think we're not going to see interest rates as low as people are forecasting. Da, nu cred că or să fie atât de low, dar o să cadă. Warren Buffett a vândut alte acțiuni Apple în valoare de 14,4 miliarde de dolari. Apple în trimestrul 3 din 2024. Deci vine în continuare. Acesta înseamnă că Berkshire Hathaway a vândut aproximativ 100 de miliarde de dolari în acțiuni Apple în ultimele 2 trimestre. Deci, pe oricum era cel mai mare deținător de Apple acest Warren Buffett. 21 shares depune cererea de SEC pentru un ETF pe XRP. Ok. Cea mai mare bancă din Elveția, UBS, lansează primul fond tokenizat din lume pe baza pe Ethereum. Nu știu de ce nu l-a lansat pe Solana. Wink wink. De ce nu l-a lansat pe Solana? Asta este o întrebare foarte, foarte bună pe care trebuie să vă puneți cu toții. Bun, rata șomajului în SUA a rămas la nivel de 4,1. Asta știm. Crypto.com, acțiunea de Protocol Watchdog Capital aprobat de SEC. Se mișcă binișor ăștia de la Crypto.com. Immutable răspunde la notificarea Wells primită de SEC. Da, deci a fost dat în judecată până și ăștia. Prin această acțiune SEC continuă să afirme în mod nediscriminat că tokenurile sunt valori mobiliare. Păi da, și unde e cadrul legislativ, mă, Gary? Fă-l întâi cadrul legislativ. Fondatorul Binance CZ spune că paznicii din închisoare l-au întrebat ce să cumpere și îl vedem aici. Nu știu dacă poza asta e făcută de mine sau nu, dar fix aici stăteam. Deci fix aici stăteam la acest discurs, am tot vorbit, numai acela CZ va rămâne la Jiggle Crypto, care seamănă foarte aproape de Gigel Crypto, care nu este mort. Aveți puțină răbdare, Gigel Crypto nu este mort. O să vedeți într-o lună la ce mă refer. Dar putem să vedem aici interviu cu Altcoin Daily, pe care îl puteți găsi fie la George Bucnici pe canal sau la Crypto Vineri, dacă țin o minte bine. L-au postat, fie la Altcoin Daily, fie pe internet undeva, sigur îl găsiți, dar nu e mare lucru de zis. A fost întrebat de Bitcoin și a zis că da, dacă luăm ciclurile probabil va performa bine, da. Atât că altceva n-a putut nici măcar să vorbească la conferința lui prea mult, la conferința lui Binance. Bun, dar overall foarte bună organizarea, adică mi-a plăcut organizarea foarte bună, chestii foarte bune acolo, mi-a plăcut foarte mulți asiatici. Fără Asia, spațiul de cripto ar fi mort. Dacă e în Dubai, au fost foarte, foarte mulți din partea asiatică și a fost plin. Când au făcut în Istanbul, n-a fost atât de plin, deoarece au ajuns aia mai greu cât de cât. În Europa ei nu poate să facă În Europa ei nu poate să facă niciun fel de publicitate momentan. Ei Binance, ei exact Binance, să poată să facă publicitate în română, n-au voie din cauza reglementării MiCA. Vă dau și ceva, să zicem așa, mai în premieră. Nu se știe dacă o să mai puteți tranzacționa pe Binance de anul viitor. Nu se știe în România. E încă în zona gri, e un 50-50. În momentul de față încearcă să-și ia licențele la modul legal peste tot. Numai că nu se știe dacă își vor lua în România sau în alte țări sau în Europa deloc. Rămâne de văzut. E 50-50 în momentul de față dacă vom mai tranzacționa pe Binance de anul viitor sau nu. Nici măcar spot e posibil să nu mai tranzacționez pe Binance din România anul viitor. Dacă nu și-au licența, doar ce MiCA intră în vigoare din ianuarie. Deci în ianuarie, dacă mai e decembrie un pic, dar ianuarie va fi în vigoare aproape 100% și atunci o să fie foarte, foarte greu dacă nu și-au licența. Din ce am mai vorbit cu cei de pe acolo, de la ei, de la Binance, mi-au zis că 50-50, rămâne de văzut dacă își vor lua. Dacă li se vor acorda licențele respective pentru Europa. Vedem, dar o să vă așteptați la asta. Acum nu înseamnă că vă veți pierde banii dacă îi aveți pe Binance, veți avea exact cum au avut olandezii vreo 3 luni de zile în care vă puteți retrage banii fără niciun fel de probleme. Fără niciun fel de problems. Bun.
E sărbătoare, nu a murit Gel Crypto, nu, este aici în spate, are un paianjen pe el, cred că de la Halloween se trage, cel mai probabil. Bun, mai departe. Canary Capital depune o cerere pentru un ETF spot pe Solana. Când se va aproba ETF-ul pe Solana, e momentul. Visa și Coinbase colaborează pentru a permite cumpărarea instantanee de cripto. Ok, mai o săptămână Elon Musk zice că va pune o funcție de monetizare video pentru creatori menite să concureze cu YouTube. Sure, Elon. Sure, Elon. Sure. Ești foarte departe de chestia respectivă, crede-mă. Vanek ne zice că Bitcoin va valora 3 milioane, că altceva n-au ce să ne zică, și Larry Fink v-am zis data trecută. Mai mergem un pic și la mine pe Twitter și continuăm overview-ul și analizele pe altcoins. Bun, pe Twitter am trecut de 50.000, mulți boți îți dai seama aici, dar mă puteți găsi real. Daniel Niță, dacă primiți mesaj de la MOA, 99% nu sunt eu, sunt boți care iau numele meu, adaug o literă și zic că sunt eu și încearcă să vă fure bani, că primiți mesaj pe Discord, că primiți mesaj pe Twitter, că primiți mesaj pe Instagram, unde mă găsiți tot real Daniel Niță. Nu sunt eu, sunt sute, dacă nu mii de conturi cu numele meu și n-am ce să le fac. Ok. Bun, mai departe, am să asta cu buletinele de vot, începe nebunia, CZ on stage, da, poza asta a fost făcută de mine, corect, da, se poate vedea, poza asta a fost făcută de mine aici, frumos, bun, da, cu CEO, nou CEO, cu Richard Tang, aici o poză, frumos, nu prea au dat interviuri, nici Richard Tang, nici mai nimeni așa, dintre ăștia mai mari. CZ ce-a mai dat un pic. Bun, ETH și The Live a fost nasol până la urmă că ETH a crescut. Putem să vedem aici standul de la ASI. Au avut stand în cadrul conferinței Binance Blockchain Week și a avut și un roboțel aici. E interesant. Ăsta ei să rămână. Așa arăta arena din Dubai, de la Binance Dubai, de la Coca-Cola Arena. Una dintre cele mai mari. Scade Bitcoin-ul, s-a terminat, pare că scade Bitcoin-ul și de data asta, aici de la Burj Khalifa, aici cu Andrei Brătucu și cu George Bucnici. M-am întâlnit și cu Daniel Mihai scurt, ne-am strâns mâna și lui Chifoi, erau și ei acolo, plus desigur Stoian era și el la conferință, adică din influencer pe ăștia din România pe ei i-am văzut pe acolo. Bun, mai departe, în câteva luni o să te gândești la naiba, singurul lucru pe care trebuia să-l fac era să investesc constant, să am răbdare, corecta. Bun, hai să mergem să facem analiză aici, ca să nu mai stăm 15.000 de ani. Poate vreți să vedeți repriza a doua de la meci, eu știu. Când mai faci giveaway cu Electroneu, mamă, 2018, m-ai întors în timp rău de tot cu comentariul ăsta. Probabil niciodată. Și atunci am zis că vreau să-l dau să scap de el, că oricum nu va face absolut nimic, ceea ce n-a făcut. Bun, Popcat pe minus, pare că ies banii din meme coinuri. Dacă cumva se reglementează, dacă vine Trump și îl dă afară pe Gary, probabil ați putea vedea niște dumpuri pe meme coinuri. De ce? Meme coinuri a performat pentru că nu avea claritate legislativă în ceea ce privește aceste monede alternative și dacă îl va da afară pe Gary și va veni fostul CEO de la... cum îi zice, exchange-ul ăla, Robinhood, mamă ce mi-am amintit, Robinhood, așa, din SUA, dacă va veni CEO de la Robinhood, probabil vei avea o legislație destul de permisivă pentru altcoin și atunci nu va mai fi nevoie să pui banii în altcoinuri, meme coinuri, ci în altcoinuri cu ceva utilitate. Ok. Bun, dacă ne uităm aici, avem Popcat, Ape, Mog pe cădere, Bonk pe cădere, avem ULD pe cădere undeva la minus 5,7. ENA, despre care discutăm imediat, facem analiză destul de clar pe ENA, doar ce sunt cu ochii pe ea. BIM, de-abia să se și spre 1.9, n-a putut să spargă niciuna de 1.92, nici data asta, urcase un pic peste 2 și mi-a dat în cap. Sub 1 m-ar mai interesa, cei drept.
Injective aici a performat prea devreme în ciclu, momentan Injective nu mă interesează, am și vândut o parte, aș vrea sub 10. Am un portofoliu în continuare, în portofoliu de bază. Portofoliul vă reamintesc că îl găsiți pe Patreon. Tot ce aveți nevoie extra găsiți pe Patreon, link-ul mai jos. Bun, FTM-ul minus 6,1, am luat și un trade. După 2 luni. După 2 luni în care am tot încercat să iau trade-uri, unele n-au intrat de puțin. În sfârșit am luat un trade pe Solana care a adus ceva gain-uri, ceva pâine. Bun. MOG undeva la minus 9,8. Vă reamintesc că orice cumpăr, orice tranzacționez e în timp real. Ok? În timp real, că vorbim de trading, că vorbim de ce cumpăr, ce vând. Timp real. Găsiți în Patreon și dacă nu vreți să vă abonați pe Patreon, nu nici fel de probleme, aveți pe live-uri, dar puteți măcar da un follow pe Patreon, l-aveți jos, deoarece mai postez și chestii extra care nu e nevoie să plătiți pentru ele. Bun, SPX minus 8,8% în cap aici, 0,69. SPX-ul ăsta oricum a performat destul de bine meme coin-ul ăsta. TIA nu a picat din cer, 4,49, dar fi așteptat, nu, după deblocarea respectivă majoră, să ai aici o cădere majoră pe TIA, ceea ce nu s-a întâmplat momentan, 4,49. Aș mai vrea niște acumulare sub zona de 3,7, între 3 și 3,7 dacă ar mai fi posibil aici pentru TIA. Momentan aștept. Nimic altceva aici pentru TIA. Aștept să văd dacă vine în regiunea respectivă. DOT minus 2,6 aici, DOT din nou se întoarce în bottom. 3,7 pentru Polkadot aici după ce a stat în range-ul ăsta o lungă perioadă. Fetch înapoi spre 1, sub 1 poate ar mai fi interesant de ceva acumulare, peste 1 nu mi se pare sexy deloc. OM până și OM scade aici, 1,34 OM-ul. Tot s-a ținut foarte, foarte bine. Mantra a fost și ei prezenți la conferința Binance. A avut stand OM-ul. Solana minus 2,6 se ține în continuare bine, dar 165 era relevant. N-a putut să țină 165 din păcate. Polo minus 3,4, 0,3 cenți aici, Pithu scosese și un pic capul 0,32. Ce ar fi bine pentru aceste altcoin-uri să spună din nou minim în urcare, ar fi excelent aici, dar discutăm imediat despre ele pe grafic un pic mai pe îndelete. Avem minus 5%, măcar să țină 125 ar fi foarte, foarte bun. Ethereum scade mai puțin ca restul, 2452, deoarece capitalizarea mai mare și e normal. Okay. Ceea cineva de ce ține TH și n-ar ține alt altcoin? Păi minus 1,7 versus minus 5, minus 7, minus 9, minus 6, minus 11. Adică ai stabilitate mai mare, că n-ai și gain-uri mai mari, asta e o altă poveste. Bun, cine a minat Electroneum cu telefonul aici, veteran în cripto, da, probabil. E 2018, nu e neapărat veteran, dar pe acolo, adică e în zona aia de veteran, destul de clar. Sau Monero, da. Ce mai bine să ține BNB? Oare de ce? Păi n-are nevoie Binance să vândă BNB. Asta e singura chestie. Și alte proiecte au nevoie. N-am mai vorbit despre BNB. BNB întotdeauna se va ține bine, atât timp cât Binance rămâne foarte, foarte relevant. Au bani. Dacă n-are Binance bani, atunci ține. Adică atunci ține. Au închiriat cele mai mișto locuri din Dubai. Dacă erați la mine pe Instagram ați văzut ce semi-petrecere au avut și în ce locații. Deci dacă n-au ei bani, atunci cine? Știi? Asta e chestia. Bun, FTM minus 6% aici și cam atât. Mergem și top 200 rapid și un pic o vorbim pe acțiuni de vineri, că e închisă bursa. Virtual pe minus, Dogs pe minus, Jito pe minus aici, undeva la 1,95. Aevo pe minus, undeva din nou sub 30 de cenți, 20-30 de cenți ar putea fi zona de bottom, posibil. ZK-ul înapoi în 11, dacă se duce înapoi sub 10, voi mai acumula, inclusiv ENA, dacă se întoarce sub 28 de cenți, voi mai acumula. Ok? Zeta minus 6,3 aici, nu știu, nu mă interesează neapărat de acumulare Zeta. Și cum mai era ceva, Layer 0, ceva, dar nu le văd pe aici. Poate mai târziu, vedem, poate mai târziu. D minus 4,513, DYDX minus 5,7089, Ponk aici un pic pe cădere, 0, da, asta, Layer 0. Hai că în sfârșit vine la niște zone mai interesante, sub 2 ar fi interesantă asta, mi se pare prea sus în continuare, jumătate de el aici, în niciun caz. Axelarul încă se ține mai bine ca restul, 0,64, n-a putut să urce peste 1, din păcate să meargă undeva 1,52. Dar nu e timpul pierdut, măcar să țină regiunea de 50 de cenți ar fi bine. NS-ul aici vedem și pe undeva la $15, peste 20 ar putea fi o zonă de bubuială frumoasă pentru HNS. Bun, hai să vedem și cum a arătat S&P-ul.
S&P a avut o corecție, dacă nu mă știu, joi, nu? Joi o corecție destul de sănătoasă și apoi a avut bounce aici, după ce am văzut raportările pe șomaj, care au fost bune, în afară de Apple, în care n-a vândut bottom tot ce a putut Buffett, tot ce a putut, îți dai seama că pe corecție aici. Amazonul foarte, foarte bine, cu toate că Microsoft-ul și Nvidia, Microsoft-ul de fapt aici a raportat foarte, foarte bine, a avut și corecție până și pe Microsoft, da? Ulterior ai avut aici o urcare, Tesla un pic pe corecție, Amazonul foarte bine, 197 aici pentru Amazon, plus 6%, partea de financials cât de cât ok, Berkshire stă cât de cât bine, partea de energie decent, unde este healthcare-ul, Lilly Eli aici, vedem undeva la 818, cred că au ratat. Eram cu George Bucni și cu Andrei Brătucu. Uitați-vă și la live-ul ăla, mi se pare foarte interesant în trio respectiv, Andrei și cu George. Mi s-a părut un live foarte, foarte reușit și cu informații strecurate smart prin tot live-ul, ceea ce a fost mișto. Uitați-vă și la dacă nu l-ați văzut deja. Bun, deci așa arăta și bursa vineri la închidere. Bun, am făcut și Bitcoin și ETH și toate astea, ce n-ar mai rămâne acum decât să mergem, uite 68 da, 69.4 era targetul, posibil acolo să-l vedem. Lunea este o zi bună, dacă am închide weekly-ul ăsta peste 69.2 ar fi excelent. Mai avem câteva ore bune aici, 3 ore și ceva în care se pot schimba multe, dar ăsta da, ar putea măcar 69.2 ar putea testa, poate chiar 69.7 mâine, ar putea fi destul de bine. Deci bullish short term, medium term încă rămâne de văzut aici, dacă ăsta a fost bottom-ul cu un retest la 21 EM, ar fi foarte frumos. Ar trebui să vedem 70.200 clar la daily ca să putem spera de o redresare reală și fără dump în alegeri și fără dump în FOMC și all time high după, imediat. Bun. Bun, hai să ne uităm și la ceva altcoinuri înainte să ieșim. Facem și super chat-urile imediat. Ne uităm la ENA și apoi ne uităm să vedem dacă am arătat ceva parte de super chat-uri. Etena arată cam așa. Hai să ștergem aici ca să facem acest grafic mai clar. O să facem mega market update și pe Patreon, cred mâine, în care tot așa o să avem un live cu analize la cerere. Okay, în care puteți să ziceți orice altcoin în acțiune vreți să analizez. Dacă ne uităm la N aici, nimic structural greșit momentan pentru bottom, atâta timp cât îți ține 26-28, ok? Bine, dacă se întoarce aici ar fi excelent și aș mai încerca să acumulez. Dacă se întoarce sub 23, din nou vom mai acumula, dar n-aș vrea neapărat. Dacă mă uit aici la RSI, pare că ar vrea să continue o mică corecție, dar în tandem cu trendul ăsta cât de cât bullish pentru ENA, pentru RSI. Stocastic în zona de jos de ceva suport, iar MACD-ul bătut de soartă. Vreau să văd și weekly dacă ne arată ceva, nu arată absolut nimic. RSI un pic pe corecție, vreau să văd pe candele cum arată. Un pic bearish închiderea sub 34, care da, deschide poarta între 27 și 25-26, rămâne de văzut. Dar un pic bearish aici, dacă ajunge în range-ul astea, voi mai adăuga, doar ce cred că l-am putea avea performa cât de decent spre zona de bull în 2025 la un moment dat, ok? Și targetul rămâne la un moment dat în zona de 1. Bun, azi dacă am arătat ceva pe super chat-uri până acum, mă uit imediat. Din nou loviți butonul de like dacă n-ați făcut-o deja peste 1.000 de like-uri, apreciez pe fiecare în parte și apreciez fiecare like și am ajuns la ora 2 ore și 29 de minute. Dacă vedeți acest live în reluare sau dacă vă uitați la el în reluare, lăsați un comentariu, vedem cine a ajuns până aici, cine a ajuns atât de departe. Lăsați orice comentariu, vă 2 secunde. Salut Daniel, Mun, orice. Lăsați un comentariu dacă pentru cei care văd în reluare, că destul de mulți văd în reluare. Uitați-vă în secțiunea de comentarii și lăsați un comentariu. Okay. Bun. Hai să ne uităm aici să vedem dacă am ratat ceva. Luăm toate super chat-urile de la început. Acum 10-15 minute super chat-uri, deoarece pe urmă încheiem deoarece 2 ore și 29 de minute. Pare că FCSB-ul se mișcă bine, o? Pare că da. Și-a luat și Roșu Craiova, deci no bad. Bun, mai departe. Deci avem așa, de la Andrei Ștefan un 5 aici, dar n-a zis nimic de a analiza din câte văd.
din câte văd aici, n-a zis nimic. Salutare, cum vezi aurul pentru săptămâna viitoare? Având în vedere evenimentele politice de săptămâna viitoare, crezi că Trump ar putea calma această creștere? Mersi. Să știi că Trump cred că da, ar putea calma, dar probabil va rămâne incertitudinea ce face Trump cu războiul. Deci nu știu neapărat dacă imediat, dar hai să ne uităm pe aur. Pentru că Trump a zis că va rezolva războiul. Cum? Asta e și va rămâne o incertitudine acolo în caz că vine Trump. Ia să ne uităm. Mergem pe, dar da, în mod normal ar trebui Trump să calmeze un pic spiritele pe aur. Care oricum aurul, după cum observe aici, este spre o zonă de rezistență. Cea de la 2817 care era un target real. Era 2618 aici pe Fibonacci. Okay. Deci clar te duci spre rezistență, clar Trump ar putea să vină și asta ar putea duce la o corecție până în 2600, măcar aici pentru aur. Pare bearish, pare că săptămâna viitoare, chiar dacă vine un pump la începutul săptămânii, ar putea să vină ulterior în 2600. Pare bearish din perspectiva mea aici aurul. Vreau să văd și weekly RSI. Și weekly RSI-ul pare că vrea o mică corecție. Pare un pic bearish pe timeframe-urile mediene cât de cât. Nu știu neapărat dacă e topul final aici pentru aur. N-ai vrea neapărat, ai vrea să intre în range-ul ăsta și apoi să facă dump-ul. N-am vrea gen de aici să facă dump direct, doar aceasta ar însemna o recesiune. Ai vrea în mare parte să calmeze în 2630. Pe asta înclin momentan, 2615, 2620, 2630, cam asta. Cam asta. Bun. Deci asta și pe aur aici. Asta și pe aur. Altceva nu pare aici pe aur. Bun, bearish un pic pentru săptămâna viitoare. Și aurul, ți-ar putea arăta că Trump ar putea câștiga, vedem. Alex, membru de 2 luni, a zis Moon. Ionuț Brânze, membru de 25 de luni. Cum să crezi în alt season când suntem în low-uri? Păi, când să credi în alt season? În topuri? Ionuț! Am mai trecut prin asta. Cum să cred în altcoin season în top? Ia istoria. N-am avut niciodată altcoin season până când Bitcoin a performat în all-time high. Și nici la asta nu pare că este diferit. Când ai vrea să cred în altcoin season? Zi tu! Zi, că nici camera nu mai poate. Adică nici camera nu mai poate de la comentariul ăsta, Ionuț. Dacă nu din low-uri să crezi în altcoin season, din top, vedem cum reglăm camera. Nici camera nu mai rezistă. Bun. Mai departe. Bun. Și așa ziceai și în ciclurile precedente, similar. Cum să crezi în altcoin season din low-uri. Din faptul că Cardano era în 2 cenți. Bun. Daniel nu lucrez de 20 de ani în finanțe. Sisi, după cum zici tu, a făcut mult pentru cripto, dar sunt probe clare. Am mai răspuns la asta. Nu am fost prins pentru aia. Ia speța pentru ce? Bun. iMusic, mersi. Am dat de Beni, am răspuns. Am văzut mega super chat-urile de la Ganimede. Apreciez foarte, foarte mult. Aici. Mă uit și la Twitter-ul tău. Bun. Ne arăți și nouă cărțile din spatele tău. Da, le puteți vedea. Avem așa, The Intelligent Investor, care nu prea se mai aplică sincer în 2024. Sway, care e o carte foarte, foarte bună. Fix așa, SWAY. Așa, ce mai e aici? The Hour Between the Dog and Wolf, care e foarte, foarte bună. O recomand. Ce mai am pe aici? Asta sunt doar câteva, desigur, de Bitcoin standard. Ia să ne uităm, să vedem. Asta e. Ce mai e aici? Bun, The Metaverse. Interesantă, dar n-a zice. NFT Art Collectibles. Așa. Ce-ar mai fi pe aici? Broken Money de Lynn Alden. Destul de bună și asta. Bam. Destul de decentă. Așa. Ce mai e pe aici? Trading Price Action, destul de bună. Asta e Istoria Evului Mediu, pentru cine vrea. Istoria Evului Mediu și mai e aici
Seneca are și asta foarte, foarte bună, Seneca. Scrisori către Luciliu. Foarte bună și asta. Foarte, foarte bună. Recomand dacă sunteți pasionați aici și pe asta. Bun. Mai departe. Ce mai e pe aici? Deci cam astea sunt cărțile din spate. Mai am destule. Bun. Mai departe. Bună seara cu întârziere, zice cineva aici. Salutare Velo, te rog. Vezi că este? Da, aveam aici cureaua, uite cureaua. Dacă vrei să o vezi încă o dată, uite cureaua, bam. Cade BTC, cade și cureaua, exact. Nu mai rezistă nici cureaua, asta zic. Bun, să vede că s-a dus pumpul. Bun, asta pică BTC sau ce face aici? Nu pică, 68650. Încă ok. Bun, aia e despre stoicism, parcă, da, foarte bună. Foarte bună, îmi place. Am citit de mai multe ori. Bun, dar noi alea nu le vedem. Da, dar vi le-am zis eu pe fiecare în parte. Ok? Ce mai facem cu e-gold? Mai are unde să scadă. Ne uităm imediat și la e-gold. Bun, unde am rămas? Am arătat cărțile din spate. Cum vezi aur săptămâna viitoare în contextul alegerilor? Am răspuns, John, la asta. Momentan pare bearish spre zonele de jos. Cel puțin asta arată. Posibil aurul să fi urcat pe o incertitudine. Când ai certitudine, să nu mai fie nevoie. Dar mai există și chestia că dacă vine Trump, cum va rezolva războiul și ce se va întâmpla cu războiul mai departe. O analiză pe NOT și TETA. Te rog, facem NOT. O singură analiză, facem NOT. Oricum, cred că e mai interesant decât TETA. NOT. Aici îl facem pe ăsta, rapid. Bun, NOT, în sfârșit ajunge în niște zone. Da, în sfârșit ajunge în niște zone în care e ok. Aici, v-am zis, nu era ok. Aici pare că ajunge spre o zonă de bounce. Dacă vrei să fii interesat de NOT cu ceva risk management, adică dacă pică sub 00452, e o decizie, fie tai poziția, fie mai faci DCA până în zona asta 00773 aici, dar asta ar fi o primă zonă reală, mai ales 0053, sub 005 ar fi interesant, deci 00465, 005, regiunea asta destul de aproape de o primă zonă interesantă aici, Notcoin, și am așteptat asta ceva, posibil dacă vine un pic mai jos să iau o poziție și Notcoin aici în portofoliu de risc, deoarece am tot așteptat la Notcoin și pare că vine spre zona aia. Interesant dacă se va opri aici sau va continua până în regiunea asta de jos notul. Aproape de bounce, aș zice, pentru Notcoin. Aproape acolo, da, aproape acolo, aș zice. Aproape acolo. A zice aici, dacă aș fi interesat aici, aș lua o primă poziție, eu personal în NOT și apoi vedem dacă închide tot dezechilibru. Bun, mai departe. Daniel, respect pentru informațiile calitative expuse constant. În procente de rog, cât reprezintă 1000% raportat la portofoliul tău? Cât reprezintă $1000? Nu pot să-ți răspund la asta, dar înțeleg întrebarea, dar nu pot să-ți răspund la asta, ok? Am un portofoliu decent, având în vedere că sunt aici de ceva timp. Doar atât pot să-ți spun, ok? Având în vedere că am un risc scăzut de cel mai multe ori spre median, înseamnă că nu vreau să am o volatilitate extrem de mare în portofoliu și sunt mulțumit cu o volatilitate destul de scăzută sau mediană, să zicem așa. Volatilitatea la minim, acumulare pe ENA, ZCFET, chiar dacă sunt la valori peste media mea sau să le îmbunătățesc unele care au average mult peste valoarea actuală, cum să decid? Deci cu lichiditatea la minim, acumulare pe ENA, ZCFET, chiar dacă sunt la valori peste media mea, deci sunt la valori peste media sau să îmbunătățesc unele care au average mult peste valoarea actuală. Deci nu înțeleg. Deci chiar dacă sunt la valori peste media mea, adică de exemplu ENA, tu ai valoarea la 5 și ele sunt peste media ta, adică valoarea
ENA momentan este la 32 și tu ai, nu știu, 28, adică stai bine, ok, la alea. Eu aș zice să lucrezi la cele care ai media, să zicem așa, mică, adică ai media mare, la asta mă referem. De exemplu, dacă ai media la Cardano la $1 și aia este la 30 de cenți, trebuie să lucrezi la aia, dacă mai vrei să lucrezi la aia, dacă nu, poți să lucrezi doar la astea, gen ENA, ZK, FET, și să muți jumate din celelalte în asta, dar să te concentrezi pe ele, știi? Dar nu tot. Eu asta aș face în mare parte, aș încerca să mut din alea, să zicem așa, mai neperformante, poate în astea care au performat, dar nu tot, o parte. În caz că alea se trezesc la un moment dat, e ok, să mă concentrez pe astea, că-s mai noi, gen ENA, ZK, FET și toate celelalte. Asta aș face eu, Ramona. Părere Energy Engine, hai să ne uităm pe Energy. Energy USD, ne uităm imediat. Engine. Bun, 0-12 a spart suportul de la 22 pe care n-ai fi vrut să-l vezi spart. Hai să-l reanalizăm pe ăsta. Deci ăsta era un suport foarte bun aici, în regiunea asta. Istoric 20-21. Ai spart nivelul ăsta, nu mai ai nimic până undeva în 11 și apoi nu mai ai nimic până în regiunea asta de aici de 0,48. E posibil să-l vezi în range-ul ăsta și de aici din nou reacumulare și pump în regiunea asta probabil de 50 de cenți la un moment dat sau 50 de cenți plus. Hai, nu, intră într-o regiune macro de acumulare similară probabil ca în range-ul ăsta de aici din 2018 pentru Injective Energy-ul. Engine, scuze. Engine Coin, ok? Engine ăsta pe gaming aici. Aproape, destul de aproape, dar e posibil să intre în range-ul ăsta între 11 și 4. Bun, mai departe, poți să te uiți puțin la talent și să-mi spui o părere despre el. Talent, bun, talent USD. Există? Nu știu dacă talent aici nu văd altceva. Talent holding? Unde îl găsim pe ăsta? Nu știu. Ce? Deci poate n-am văzut eu bine. Talent. Fix așa, poți să uiți un pic la talent. Ce este talent? Să-mi spui ce părere ai despre el. Care talent? Există? Nu-l văd. Ia stai. Să mai caut o dată. Poate. Talent. Gata, l-am găsit pe Gate. Ok, îl scrisem probabil greșit. Uite-l aici. Talent protocol. Ia. De-abia s-a listat din câte se observă, deci nu prea ai ce analize să faci pe așa ceva aici. Nu știu dacă ești deja în el din regiunile astea, dacă da, gândește la niște exit, mai ales dacă urcă peste 20 de cenți. Dacă nu, nu m-aș atinge de el. Arată în continuare bullish, arată că ar vrea mai sus, gen 15-20 aici, dar n-ai ce analiză să faci pe ceva care are 4 ori. Dacă ar fi, l-aș aștepta înapoi în range-urile de jos, aici de-abia, de unde a plecat. În rest, nu, dar nici aici probabil nu m-ar interesa talent, adică să acumulez. Dacă aș fi din el de aici, da, aș încerca exit spre 20 de cenți, apoi 30, apoi 50. Aș încerca DCA exit, 10, 20, 30% până în regiunea de 50 de cenți pentru el, dar cam atât. Majoritatea au pump la început, știi, și apoi se transformă în Reg Baby Angeli, deci mare grijă cu el. N-am ce să analiză să fac pe el altceva. Bun, When Moon Baby, anul viitor pe vremea asta, istoria îți spune că așa ar trebui. Istoria asta îți spune că așa ar trebui. Să ajungem acolo, în regiunea respectivă. Bun, pe X-Portal nu cred că am nimic, doar ce n-am primit nicio notificare, deci nu cred că e niciun comentariu acolo. Bun, hai să ne întoarcem și ne întoarcem pe ZK. Ne întoarcem bine, după ce am făcut ENA. Ne întoarcem și la ZK aici. Pare că lipsă de lichiditate, ciudat rău, adică ciudat. Are trebuie să time frame-urile mici. Gen ZK USD, poate ne uităm la un ZK USDT, poate are mai multă utilitate. Lichiditate. Ia. Da, e vorba de partitățile cu USD care nu prea au. Dacă ne uităm aici, dacă ar ține nivelul ăsta ar fi extraordinar, cent de 11.7, dacă nu, triple bottom sau ceva de genul ăsta, ai putea să vezi pentru ZK. Arăta foarte bine aici, n-a putut să urce peste nivelul de 15 și acum ar fi foarte, foarte interesant dacă s-ar întoarce aici și mai acumula, adică în range-ul ăsta și mai acumula ceva. Aici în niciun caz era mult prea sus, aici m-ar interesa cât de când. În continuare e bearish aici pe time frame-urile mici, inclusiv ZK, e posibil să-l vezi în range-ul ăsta
până din nou în 10 cenți. Sub 10 cenți mi se pare că de relevant de DCA. RSI îți spune că mai are un pic până în regiunea asta, e posibil să-l vezi din nou în 10 cenți după cum arată. Ce n-ai vrea închidere weekly sub 9.46, încă sub nivelul ăsta de aici, deoarece ți-ar continua traiectoria asta bearish, după ce aici ți-a pus oricum minus 72% pentru zâcă. Deci n-ai vrea sub range-ul ăsta zâcă. Aici aș mai acum că pică sub regiunea asta, următorul nivel ar fi 5 poate care m-ar mai interesa, dar în rest cam atât. Dar bearish pentru un posibil retest în regiunea de jos. Bun, am făcut și ZK, am făcut și ENA. Ce-ar mai fi? E-Gold. Am primit un airdrop de 50.000 de monede. Ok, acum am înțeles. Da, încearcă ușor, nu să-l vinzi pe tot, dar măcar să-ți iei ceva profit, nu? Din airdrop. Sau să vinzi o parte, mai ales că l-ai primit degeaba, știi? Nici n-ai avut niciun risc în el. Vinzi o parte și restul lași pentru Moon. Cine știe, poate face Moon. Ce ai farmat cu ce ai farmat? E-Gold, 22 de dolari, din nou în bottom, din nou la bottom, unde l-am mai testat și aici în august, deci același bottom și chiar sub nou minim la 21.4 pentru E-Gold aici. Tire suflarea dacă nu ține nivelul ăsta și trebuie apărat cu dinții. Nu vedem nici buyeri aici. Dacă pică nivelul ăsta, care ar fi o zonă de suport reală? Ai mai avea aici 19.8 un pic și apoi ai mai avea 16.4 și apoi ai avea 11.9 și de-abia apoi ai avea 10. Un pic sub 10 nivelul ăsta. Cam astea sunt, dar sperăm să țină nivelul ăsta de aici sau să meargă un pic sub gen 19 și apoi să-ți redreseze aici binișor treaba. În cam asta pe E-Gold, nimic până când nu urcă peste 32. Aici 32 aici. Dacă urcă peste 32 vorbim. Dacă nu, orice sub 32 n-are rost. Adică n-are rost să ne uităm la E-Gold. Ne facem sânge rece. Bun, hai să vedem ce mai performează pe aici. Ne drămuim energia pentru săptămâna viitoare. Pixel, care dea foarte bine, a testat 20 de cenți, a intrat un pic în range-ul ăsta și mi-a celery, dar nu prea mulți dacă te uiți pe volume. Volume destul de slabe aici, din nou un trend, din nou vrei să urce peste un 17. Momentan e foarte, foarte bine că ține nivelul ăsta de aici de 13 ca suport. Da, vrei să vezi weekly peste 16.9 pentru ăsta. Poți să Velo are ceva potențial moneda, dacă ar fi să adaugi la portofoliu niște monede, în ce range te-ai orienta? Velo. Nu știu prea multe despre Velo, dar ne putem uita la analiză, vedem cum arată graficul. N-aș acumula Velo, sincer. A fost aici un dump masiv. A ieșit toată lumea care putea să iasă și acum e un pump ăsta de control până în range-ul ăsta. Probabil dacă aș fi să acumulez așa ceva, n-aș face-o peste 003. Între 003 și 001 de aici. Okay. Cam asta ar fi zona. Aici ai un maxim în scădere. Adică risk managementul nu e prea bun aici, mai ales în nivelul ăsta. La nivelurile astea, gen 003, 002, 0012 ar putea fi, doar ce te-ai întoarce într-un bottom. Și ai putea face un double bottom sau ceva și apoi retest în regiunea superioară. Dar aici e no man's land. După ce ai avut, dacă ai fi prins asta, dacă ai fi prins măcar aici undeva, în 004 și mutarea asta ar fost excelent. Dar aici nu știi, dacă te uiți la weekly arată bearish, arată că măcar va testa 0075. TIA. Ok, TIA s-a deblocat. N-a avut seller mari, se poate observa. Au găsit buyer OTC, asta e destul de clar, care au blocat monedele în continuare. Un grafic ciudat și greu de analizat. A testat din nou 4.2 aici. Asta oricum era un target 4.2.37. Posibil să vină din nou range-ul ăsta aici pe retest. Dacă ne uităm pe weekly bearish în continuare, atâta timp când nu poate să reia 21 EMA ca suport, te rog să țină nivelul de 3.8. Dacă nu, probabil va veni în 2.2 range-ul ăsta de jos.
RSI-ul din nou un pic bearish, dar posibil la suport. Stocasticul din nou intră în range-ul de jos, dar posibil la suport. Aici, zice că da, din nou ai putea să vezi un bounce din regiunea asta pentru TIA. Hai să ștergem frumos de aici. Adică din range-ul ăsta de sub 4. Odată ce vezi sub 4, probabil din nou vei vedea un bounce, gen 4-3-7 aici pentru TIA. TIA foarte bullish, când va urca peste 6-2, 6-8, nivelul ăsta de aici. Sparge zona asta, papa, la revedere, bull market din nou pentru TIA, 11, 18. Încă mai am încredere în TIA, dar vrem să vedem bottom-ul. Momentan n-ai confirmare de bottom aici, destul de clar, nu ai. Nu ai. Odată ce spargem nivelul ăsta de aici, concludent, da, nivelul ăsta, avem confirmare de bottom și atunci putem vorbi de 11, 18. Până atunci, spor la acumulare dacă îți place TIA, există încă buyeri, se poate observa pe tot parcursul acestui dump de aici, iar sellerii încă nu sunt. Poate pe cealaltă paritate, TIA USDT, poate vedem aici mai mulți selleri. Sunt un pic mai mulți aici, dar și buy ai avut în regiunea asta, dar sunt un pic mai mulți selleri aici, se poate observa paritatea cu USDT, dar se poate observa încă există acumulare aici. Există acumulare destul de bună. Bun, ne uităm la Hart. Laurențiu, vezi că scrie în descriere 25 de RON pentru analiză. N-ar fi fair pentru ceilalți. Bun, Hart. Hart 0018 era foarte, foarte frumos să ține 2 cenți suport. A încercat azi un pump. Aici, dar nici piața nu i-a dat șansă. Încă arată bine ca și traiectorie. Ai numai mime în urcare, odată ce a ieșit din range-ul ăsta. Foarte, foarte frumos. De obicei, mutări de genul ăsta aduc măcar în regiunea de 3,3, 3,5 sau poate chiar 5 cenți. Rămâne de văzut. Aici. A egal la Craiova, mă, ești nebun cu roșu. Incredibil. Din penalti. Bun, mai departe. Bun. Deci, la Hart încă bine atâta timp cât îmi menține 1-3-ul. 0-0-1-3. Ok, atunci putem vedea regiunile de 2-8, 3-3 și ceva. Încă nu cred că și-a spus ultimul cuvânt Hart aici. Și ai destul de mulți buyeri. Încă nu. Bun. Ce am mai avea aici? Ce am mai avea aici de analizat? Ce mai e de analizat? Deja aproape 3 ore. 3 ore. 3 ore. Pixel ne-am uitat, ENA ne-am uitat, nivelurile astea de aici ar fi interesante. Ce ar mai fi? Pepe, Luna, Doge. A scos un pic capul cu Elon, că l-a pompat până în 17, dar n-am putut să țină. Dacă Doge ar sparge 20, am putea să fie un început de ceva altcoin. Arată binișor totuși Doge Alano. Peace, aici 0.32, înapoi în bottom, dar asta are ceva sell aici, are selleri. Are seller față de Celestia care n-are așa mult, se poate întoarce 0.3025 aici. Bun, injectiv, vedem 16, probabil se va întoarce undeva în 14.6. Ce ar mai fi? Solana, nu? Dacă ne-am uitat, sau Theta. Theta foarte important să țină nivelul de 0.94-0.95. Foarte important să facă bounce-ul ăsta. Să nu tranzacționeze din nou sub nivelul ăsta de aici. La bounce, aș zice Theta. Agin. Da, Agin. Hai să uităm pe Agin aici. Am văzut ceva FAD pe Agin. Da, încă nu mă coafează Agin aici. Adică a făcut exact ce a făcut, ăsta e shortabil dacă mă întreb pe mine. A făcut exact ce a făcut DIM, adică aceeași mutare, bam, v-am zis că nu mă coafează, a pierdut regiunea sau sunt 2.6, ți-a retestat de rezistență aici și acum e aici, adică no man's land. No man's land până regiunea de $1, măcar. Adică $1 ar fi interesant, nu m-aș atinge de aici în layer aici, în niciun caz. În niciun caz, dacă îmi reia 3, poate, dar... Nu cred că o să poată să facă asta momentan. Orice bounce probabil în 2.6 va fi rejectat de aici. Orice bounce în regiunea să va fi rejectat, ca ulterior să facă la fel ca Manta, la fel ca DIM, la fel ca toate celelalte. Foarte bearish. Foarte bearish structura aici. Foarte bearish structura. Bun. Mai departe.
Ce mai avea? U, tot din ecosistem. Din ecosistemul Humans. U trebuie să rea neapărat 192. Că altfel va retesta low de la 001 din nou, de la un cent. Aici ai nevoie și de volum, adică nu mai ai volum. Aici ai avut ceva volum, aici prea mai ai volum. Ai nevoie de volum. Știu că au venit cu ceva interesant, poți să-ți clonezi vocea, ceea ce e tare. Bun. Hart, vedea, cred că undeva la 1.3, 0013 pentru Hart. Ultima oară când m-am uitat pe Hart. Bun, ce mai avem? Beam, dacă ar ține un 0014, nu ar fi un minim în urcare aici. Din range-ul ăsta numai minim în urcare, ceea ce ar fi foarte, foarte bun. Weekly-ul l-ai vrea peste 1.9. Cam asta pentru Beam. Hai să vedem Fetch. Și Sui. Am uitat la Fetch, 1.25 a atins targetul, probabil 95 de cenți și bounce pentru Fetch aici. N-arată extraordinar, pentru că n-a putut să rea în zona de 1.5 ca suport, n-a putut să o țină ca suport, posibil să vină până 95 de cenți și să-ți facă ceva de genul ăsta. Minim și apoi aici minim în urcare. Cam asta aș observa de la Fetch. Deci mai are un pic până la un suport. Sui. Hai să ne uităm la Sui, un volum foarte mare de buy aici pentru Sui. Bun, Alex, la fel 25 de lei pentru Super Chat. Bun, mai departe 1.46. Dacă ne uităm aici la Sui, ce ți arată? Hai să ștergem. Îți arată că n-a putut să urce peste 209 aici. Și asta ar fi maxim în scădere un pic. Îți arată suport la 1.7. Nu l-ai vrea sub 1.7 deoarece pe ori m-ar da tot înapoi până în 1. Unde m-ar mai interesa Sui? Sub 1. Am prețul mediu 0.70 și un pic. 0.70 ceva pe aici prin regiunea asta. Nu mă interesează nici să vând aici. Adică vreau să aștept să văd dacă se duce mai sus. Posibil să vedem mai sus cu timpul. Dacă se întoarce sub 1, posibil să mai adaug. Dacă nu, am răbdare aici pentru el. No Man's Land momentan, un pic bearish aici. Aș vrea să țină nivelul ăsta și apoi să reia 2.10 pentru a putea vorbi de all-time high. Un pic bearish totuși pe termen scurt. Bun. Mai e ceva Solana, cred că. Solana. Din nou, nu știu dacă poate să ține nivelul de 165. Pare că luptă aici. 158. Din nou retestat. Pare că pe termen scurt ar putea încerca din nou 165 mâine. După cum arată. Dar asta vrei să vezi. Vrei să vezi că în sfârșit ține nivelul ăsta. Arată ca un Bitcoin așa mai eșuat, știi? Solana în regiunea asta de aici. În care Bitcoin e pe aici sau mai pe aici. În regiunea asta. Merge pare cu Bitcoin. Totuși închiderea asta de weekly arată așa. Închidere sub 167 destul de bearish, care poate să ducă continuare la 147 săptămâna viitoare. Adică aici, nivelul ăsta, 147-150. Big bearish Solana. Bun, Polkadot din nou un bottom, din nou cu sell aici și în bottom. Dacă ne uităm pe 365 de zile, dacă ți-ar închide așa, ți-ar închide un an foarte, foarte nasol. Dar să ne uităm pe weekly în prima fază, din nou aici. Repetă toate scenariul Cardano din 2017-2018, 2019. Cum pare un nou minim aici în regiunea asta. Probabil o să acumule ceva Polkadot dacă vine în range-ul ăsta. Dacă vine acasă în regiunea asta, vedem ceva seller aici pentru Polkadot, dar aici pare mort pe volum cât de cât. Din nou la bounce aici. Cineva pare că apără 37, 38. Poate observa. A testat 367, bam, imediat a făcut bounce de aici. Pare că cineva apără măcar regiunea asta de jos. Doamne ajută. Doamne ajută, pare din nou reacumulare aici. Dacă ciclul se repetă, ai putea să dea 2025 Polkadot, poate 22. 22-30. Bun. Ondo. Mai sunt câteva la care mai mă uit, gen Ondo. Nu mă ating de el momentan, doar ce arată bearish aici ca structură. 0.38, 0.28 ar putea fi interesant pentru Ondo aici. Bearish.
Așa, și mai e ton la care mă interesează. Ton care mă interesează aici, dar nu ăsta e graficul. Ia să vedem. Da, ăsta. Ton, dacă ar veni în 2.86 m-ar interesa. Momentan bearish, îți arată sta regiunea de 5.8 ca rezistență și acum din nou se întoarce aici. Nu arată grozav nici ton aici, cu toate că face bounce. M-ar interesa mult regiunea asta de jos de 2.6, 2.9 pentru el. Că multă lume vrea manta. Facem manta 0.59. No, minim nu, din nou în bottom momentan. Vedem dacă ține. Dacă nu ține nivelul ăsta, o să mai acumulezi ceva manta, probabil în regiunea de sub 30 de cenți. În niciun caz mai devreme de atât pentru manta. Dar bearish. Vrem să vedem de aici bounce-ul și apoi închidere peste 0.83. Nu arată extraordinar. Nu ți arată că ți-a terminat aici corecția. Cel puțin nu momentan pentru manta. Arbitrum, corect. Corect. Dacă ne uităm la arbitrum. Arbitrum nici el nu-ți arată aici, a formațiune de bottom, cel puțin nu momentan. Vrei să țină nivelul de 0.46 și apoi să-ți tranzacționeze peste 0.61, 0.65, 0.76. Dacă mai pică, voi mai acumula probabil nivelul de sub 30 de cenți, după cum am mai zis, ARB-ul. Nu-ți arată formațiunea de bottom. Formațiunea de bottom doar dacă îl vezi peste 0.76, sincer. Aici, sus. Aici, sus. Optimism, nici 8 nu arată prea fenomenal. Nici optimism nu arată fenomenal. Optimism e destul de clar. Regiunea de 1.9 pentru optimism. Aici, 1.8, 1.9 pentru optimism. 1.9, regiunea asta 1.95, Moon Baby. Orice aici, reacumulare până nivelul de 1.05 și apoi mai nivelul de 0.68. Reacumulare aici, bull market peste nivelul ăsta. AXL și cred că încheiem cu AXL-ul aici, doar ce avem 3 ore. Ne mai auzim săptămâna asta, o să fie maraton săptămâna asta. 0.63 pentru axelar. Aici axelarul era frumos 0.77, 0.8 să țină. Da, găsim graficul pentru axelar. Asta. Bun. N-a putut să urce peste 0.91 axelarul aici. Să țină măcar 0.58 și apoi să atacăm din nou nivelul ăsta ar fi foarte, foarte bun, dar pe termen scurt pare că ar mai vrea ceva corecție. Măcar până în 0.57. Zic că am făcut mai devreme, te uiți la reluare. Cam atât pentru astăzi, aici e suficient, 3 ore și ceva, am trecut prin tot ce se putea trece. Bitcoin pare că va tranzacționa 69.400 mâine, după cum arată momentan, sau 69.3, regiunea asta de aici. Nu ce se întâmplă cu alegerile, țineți ochii aici pe canal, deoarece e posibil să mai facem ceva live-uri. Unul sigur avem joi, dar e posibil între duminică și joi să mai avem unul, fie miercuri dimineață, fie miercuri după amiază, rămâne de văzut când se va întâmpla live-ul respectiv. Twitter Real Daniel Niță, Instagram Real Daniel Niță, exact așa. Aveți toate linkurile în descriere oficial, le găsiți acolo. Aveți și sponsor canalul la XFi, exchange de cripto românesc de versiunea 3, în care eu îl folosesc să cumpăr criptomonede și să vând criptomonede. Aveți aici toate linkurile celelalte. Pentru tranzacționare futures aveți desigur Bybit-ul cu o poziție de trading aici până la $500 airdrop. Aveți Binance-ul, la fel ambele. Aveți Ledger Trezor aici, Discord-ul îl aveți aici pe el. Aveți Patreon-ul aici. Mâine o să avem live din nou pe analize, focus doar pe analize. Aveți merch aici pe danielniță.ro, aveți desigur discount la NordVPN și aș aprecia dacă loviți butonul de like pentru 3 ore și 4 minute. Poți face o analiză pe Fox, e un meme coin pe Linea, speculează odată cu listarea Lineei. Foxy. Așa pe final. E bine că am văzut, știi? E bine că am văzut. Foxy, ăsta e? Pe Bybit? O fi asta, Foxy USDT. Da, nu mi se pare fitness deloc, adică nu mi se pare bullish. Mai ales atâta timp când rămâne sub 0.01.
mare parte stereo să facă bounce de aici, din 005, că dacă nu mai are nimic sub range-ul ăsta. Zberiș, probabil măcar până nivelul de 005.832. Cam asta pot să-ți zic. Cam asta pot să îți zic. Ce ceva aici, mersi pentru ignorare. N-am văzut mesajul tău, Neo, nici acum l-am văzut, adică n-am văzut ce ai lăsat aici. Mă uitam din sus, de sus, dar nu știu, n-am. Aici ceva de grass, dar na, ce ne putem uita pe grass? Pe iarbă? Ne uităm pe iarbă? Pe iarbă. Da, iarba arată bine momentan. Dacă uităm pe time frame-urile mici, chiar dacă e pe minus 5%, arată binișor aici. Dar pare că nu poate să urce peste nivelul ăsta. Grass, nu știu, 30 de minute. Nu, arată că ar vrea înapoi peste 1.72, poate 1.83. Arată ok, atâta timp cât ține nivelul de 1.31, ok. Sub 1.31 poți să zici papa la revedere. Okay. Până atunci asta posibil să încerce all-time high. Ok, cam atât pentru asta, ne auzim în următorul Stay Safu. Much love, comunitate. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.
colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year.